Majoritatea consilierilor sunt prezenți, cu două absențe, domnul Bârzan, cel puțin deocamdată, și doamna Florina Albu. Putem începe ședința de azi, 20.12.2017. Domn primar, procesul verbal la ședințe anterioare a fost în mapă. Sunt discuții? Nu sunt discuții. Care e? Îl supunem la vot. Procesul verbal la ședința anterioare. Cine? Da. Pentru? Împotrivă? Doamna nu s-a să veniți în părere, să discute în post. Domn primar, nu poate prezent cu ordinea de zi. Proiect de hotărâre. Nu se poate așa ceva, trebuie să... Și nici nu melodia nu mai e. Privind hotărârea prin stabilirea impozitelor și taxe locale pe anul 2008. Alegerea președintelui ședință, primul. Să alege domnul Marian. Nu, pentru ședința următoare. Da, unde e? Pentru ianuarie. Dar vreți face ordine de zi. Da, alegerea președintelui. Sunt 2, impozitii și taxe. 3, așa. Spre aprobare, excluderea Asociației Dezvoltare Intercomunitară ăsta. Îl retragem deocamdată. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării zilelor de date în Strămoșești, date din bătrâni, pe 21 decembrie, o parte, și 30 decembrie alta. Proiect de hotărâre pentru acordarea diplomii de aur și a unui premiu în valoare de câte 400 de lei din bugetul local pe 2017 pentru cuplurile care au împlinit 50 de ani de căsătorie. La 6, proiect de hotărâre pentru rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli, proiect de hotărâre pentru luarea în cunoștință a măsurilor dispuse de raportul de audit numărul din 1.11.2017 întocmit de Camera de Conturi Bacău. Proiect de hotărâre la 8, proiect de hotărâre pentru aprobarea documentației de avizare la modificarea ordinii de zi. Așa, aprobare de avizare a lucrărilor de intervenții DALI, a indicatorilor tehnico și asigurarea finanțării de la bugetul local a obiectivului apărare corp drum comunal DC-146 cu zid de sprijin de la, la kilometru 2 plus 300. E vorba de pe scaune unde apa a fost alunecarea de teren și apa a rupt din apostamentul drumului. Așa, și probleme diverse. Și doar la modificarea ordinii de zi, ați avut, v-am dat ieri la mapă, avizarea structurii pentru anul școlar 2018-2019. Da. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi. Pentru, împotrivă, abțineri, nu sunt. Aș propune să începem cu rectificarea de buget. Nu. Noi vorba de bani, de la aprobarea banilor ăștia pentru copii și pentru ca să putem suna la trezorerie, să ne deblocheze. Da, facem de acord, să discutăm punctul ăsta? Da, foarte bine. Da, aveți în genul acolo. O proiect de hotărâre venituri și cheltuie. Da. Da. Se aprobă organizarea zilelor de datini, obicei datini străbuni, la 21 decembrie și la 30 decembrie în comuna Său. Am înțeles că s-a discutat în comisie. Ce... Stați-o leacă. S-a făcut propuneri, nu? Da. Ce sume s-au... Și e vorba așa, la 21 decembrie. S-a colind de ansamblu cu Nuna Muntelui, era vorba de 1.000 de lei, pe care am înțeles și am vorbit cu dumnealor că din lipsă de fonduri s-a reorganizat, s-a rectificat bugetul pentru sărbători, deci nu mai este nimic. La ansamblu elevilor de la ASEU, 500 de lei, cheltuieli de organizare, mânare, diplome, 300 de lei pentru 50 de ani de căsătorie la grupurile respective. Pe 21 decembrie, banda lui Bujor de pe apa Său. 30. Banda lui Bujor de pe apa Său. 1000 de lei. Banda lui Bujor din Asău, 1000 de lei. Astea sunt propunerile. Ansamblu gospodare de pe Valea Săului, 1000 de lei. Ansamblu Cununa Muntelui, 1.000 de lei, Ursul din Asău, 4.000 de lei, alte cete,
500 de lei, o rezervă. Cheltuieli organizare de protocol. 1700 de lei. Acum banda lui Bujor zice că are între 10, între 14 și 15 persoane. Banda lui Bujor de la Său tot la fel. Ansamblu cu luna a Săuanilor 20 de persoane. Ansamblu gospodare de pe Valea Săului 20 de persoane. Ansamblu cu luna Muntelui 22. Ursul din Asău, între 40 și 50 de piei. Alte cerni de piei sau 40-50 de persoane? De persoane. Da, 40 de piei. Păi, ia intră ca, în atenția lui... Ia ca să apropii, 40 de piei. Păi și 43. Da, acum numărul de persoane treaba lor, cât s-a dus. Am înțeles că... Am înțeles aici că ați schimbat în ședința de comisii, v-ați gândit. Nu, păi... V-ați orientat să se împartă în așa fel încât să... Ce discuții sunt pe... Da. Proiectul ăsta. Domnul Bobei, îți spuneți. Legat de organizarea zilelor de datin și obicei, intitulat datin din bătrâni, aici avem două zile de manifestare, 21 și 30. Problematica se pune altfel. Aici au fost stabilite, nu știu, în bază la ce, s-au anunțat, s-au trimis adrese, telefoane. Nu, s-au trimis telefoane care de participă și au confirmat că participă. Bun. Iar în rest cifrele s-au luat după cele de acum un an, parcă și de acum. Deci, dacă ne uităm în bugetul de anul trecut, am aici bugetul, n-a depășit 10.000 de lei. Deci, la cheltuieli estimate pentru organizare. Anul trecut. 10. Am trecut. Da. Anul ăsta, ne-am gândit că ar trebui să organizăm un pic altfel treaba asta, pentru că tot ce înseamnă festivalul ăsta, dacă pot să-l numesc festival, dar nu-i festival, e un fel de trecere în revistă, să acordăm și copiilor din comuna asta un alt fel de sprijin, de Moș Crăciun sau nu știu cum să zic. Pentru că sumele mari le-am distribuit în 30 decembrie, pentru așa zisele cete, care sunt treceri mai mult pe la primărie și se duc la alte festivaluri. Întrebare. De ce nu s-a ținut 16 decembrie, cum aveam odată organizat zilele comunei a Său, care avea la bază festivalul obiceiul strămoșești? Aici n-am avut niciun răspuns până acum. Întreb public. De ce nu s-a ținut ziua comunei a Său? Deci este ziua comunei a Său, declarată prin hotărâri. Deci noi participăm la toate festivalurile altora cu formațiile noastre, pentru că am o neînțelegere, cum adică cununa Muntelui formată din vreo 4-5 oameni din Asău și restul sunt din Comănești. La Comănești activează gratuit, ca seara m-am uitat pe net și am văzut că de fapt ei se duc gratuit la niște chestii și la noi vin pe bani. Suntem mai dar, noi. Păi așa, noi, de asta... noi numai singur ansamblu, mai suntem un pic. Ca nu, să deci vorbeam de asta. Și acum, de ce am hotărât, am propus și împreună cu domnii consilieri de la toate formațiunile, am lăsat deoparte culoare politică, am zis, domnule, hai să facem o chestie organizată. Copiii de la școala gimnazială, din toate satele, deci școala gimnazială sau, am zis așa, le-am propus, pentru că întotdeauna, și anul trecut a fost propus o sumă tot așa derizorie, și anul trecut, deci unde este? 500 de lei, a doua. Așa, a doua. Nu mai știu. Oricum. Da, 500 de lei ansamblu elevilor la școala așa. Său. Da, a fost. Le-am majorat. Nu, 1000 de lei îmi pare că a fost pentru școală. Și anul ăsta am spus așa. Deci pentru ziua de 21, copiii care vin de la gimnazială, nu știu, o să vedem cum se organizează, am stabilit suma de 2000 de lei. Am tăiat de la ceilalți, de la protocol, de la ăștia și am stabilit așa. Iar pentru copilașii care sunt preșcolari, o să organizăm pentru Moș Crăciun aducitarul câte un pachetel de dulciuri, tot în valoare de 2000 de lei, pentru toți copiii preșcolari din comuna Său. Problema organizatorului este următoarea. Când stabilim
să faceți asta. Pentru că eu de atâtea ori am întrebat, domnule, cine se ocupă de cultură în comuna asta? Ca consilierii din Consiliul Local să poată întreba. Domnule organizator, cine, cum ai în gând să organizezi ziua asta? Ziua asta întreb. Pentru că luând data de 21 decembrie, am zis așa, să vină și ăia mari și ăia mici, 2000 ăia mari, 2000 ăia mici. Dacă stabileam ședința de Consiliu, așa cum am hotărât la sfârșitul ședinței trecute, în prima săptămână a lunii, poate aveam timp să organizăm și cu școlile la un loc treaba. Așa or să vină câțiva copii de la școală, nu știu, asta știți dumneavoastră, cine organizează și cum organizează și în ce constă asta, pentru că aici am văzut așa, pe programul de 21, era da. Colinde cu Cununa Muntelui. Nu știu ce codii da, eu organizează primăria cu școala. S-a vorbit cu domnișoara. Deci pe 21 decembrie este colinde cu ansamblu Cununa Muntelui, da. Ansamblu elevilor. Stați-o leac, să vă explic, am înțeles. Deci se va ține la școală, în sala de festivități. Vor participa cele 8 familii de cetățeni care împlinesc 50 de ani de căsătorie. În cinstea dumnealor se va face un colind. Se va prezenta și un mic program artistic de dansuri. Da? În total vor participa aproximativ 50 de elevi. Mâine la ora 10. Păi, dar nota justificativă ce scrie aici așa? Scrie păi, așa, colindii ansamblu elevilor da. La școală, loc de desfășurare, număr aproximativ și sumă. Aia era propunere, nu? Păi domnul primar, dar eu înțeleg așa, când ne faceți o propunere, ne spuneți și treaba asta. Trebuia să scrieți acolo loc de desfășurare, la școala său. Acum s-a schimbat locul de desfășurare pentru că au venit cu rugămintea cei de la școală să nu fie înghesuiți aici ieri. În ședința de comisie s-a discutat și Florina a pus problema, domnul vice era aici de față, când s-a pus problema să nu mai vină cele 8 familii aici pentru că sunt mulți, n-au când să vină și copii, unde să încapă și copii, și ar însemna ca noi să stăm afară. Păi n-am mai stat afară și am trecut. Din cauza asta s-a mutat ieri, de ieri până astăzi, s-au hotărât să se facă la școală. Și școala a cerut același lucru. Atunci vine întrebarea. Dacă se ține la școală, nu se pot aduce și preșcolare cu autobuze de la Păltinești, de la Ciobănuș, și li se dea și pachetelele cu dulciuri? O parte va fi la școala său și o parte la școala de la apa său numărul 1. Haideți să se înțeleagă. Ora 12, preșcolare nu se învață acolo. Pentru că iniția... Dar să vorbim din rând să înțeleagă. Iniția l-am spus așa. Preșcolare, daruri de la Moș Crăciun, pachetele, sunt par sub bradul ăsta de aici, care e bradul oficial al primăriei, de către primăria său. Școala este cu treaba ei. Deci are grupul ei școlar care primește 2000 de lei. Primăria dă pentru ăștia mici 2000 de lei aici în față. Cum Moș Crăciun făcut poți să-l trimite școala sau să ajute școala la organizare. Adică să venim în ajutorul, cum să vă spun, a școlii. Da. Deci era un punct de vedere. Da. Mai departe. Deci asta era problema. Nu, stai numai o secundă și după aia. La celelalte poziții de aici, considerați. Deci nu vorbim de sume. Sumele sau ca să ne încadrăm în fondul ăsta. S-au lăsat 800, asta o să citim după aia. Problematica este așa. Cum desfășurați atâta mare de ansambluri aici, de la cât? De la 10 până la 12, că la 12 pleacă toți la Comânești, în 3 ceasuri. Cheltuim atâta mare de bani pentru ce? Pentru simpla prezență de treceri? Cum organizăm treaba? Că vreau și eu să văd un lucru organizat, am scos de la multe primării, un festival frumos cu un program. Uitați, programul manifestării lunii decembrie. La toți, la noi este făcut acum pe genunchi aici și cum o să... O să stăm iar în fața aici, așa? Și ce o să facem? Dar cine obligă la ora 12 să plece la Comunești? No. Păi dar să duc la celălalt festival, domnule. Nu interesează primul în chestia asta. No. Noi primim aici la păi atunci, la de ce noi, n-am... Dar de ce nu, domnule, se încadrează în timp, că așa anul trecut, ultimul vine ursul. Ca de obicei, până când vine ursul, ceilalți și-au făcut programul. Gianu, și aici și am tot. O singură întrebare. Avem aici trei ansambluri, Cununa Săoanelui, Gospodare de Căvarea Săului și Cununa Muntelui. Nu știu câte oară întreb, vă rog să faceți o dată, să clarificați lucrurile, să știm și noi, care, în afară de Gospodare de pe Valea Săului, care sunt definiți și știm, și au un contract făcut în primărie,
ceilalți care sunt, cine sunt cununa Săoanelui și cine sunt cununa Muntelui. Și cum activează? Pentru că, vreau să fiu foarte limpede, eu m-am săturat de chestia asta. În 2015 am aprobat în Consiliul Local un mare mod de desfășurare ca să facem comuna cunoscută, nu știu ce. Și de fapt am organizat toate astea cu fonduri destul de solide, care s-au făcut filmări la Capra, și constatarea mea este că de fapt noi am sponsorizat artiștii de la Bacău. Sigur. Că nu văd nicăieri, eu nu am văzut și sunt om care umblu pe net, pe Facebook, nu am văzut în afară de urși de la Său, și ăștia sunt cu cântec, cu nuna, era ca la noi. Deci de la ca la noi au dispărut, s-au făcut asăoanilor. Care este realitatea? Spuneți-ne nouă, consilierilor, care este realitatea și cine sunt ăștia? Una dintre ele, dacă îmi permiteți, vă pot spune eu... Acum m-am adresat domnului primar. Dumneavoastră, vă rog să vă spuneți la urmă. Aștept să răspundă domnul primar. Aveți un răspuns? Dar cine poate opri? Lăsați vorbească, știu, domnul. Da, spuneți-mi ca să după aia să spună domnul Bârzan, eu nu știu. Da, cununa de gospodare de pe apa Săi cunoașteți? Da. Cununa Săului cunoașteți? Formația cum să nu știți? Cine sunt? Păi eu n-am evidența lor, eu știu cine. Sunt din la Său. Sunt din 22. Oamenii ăștia din 22 sunt dreptuiți să poarte numele și antetul primăria Său, așa? Dar nu poartă antetul. Ei sunt ansambluri, noi nu-i finanțăm. Au fost cei, după ce s-a despărțit Camelia Roșu de pe gospodarii, de la gospodarii de pe Valea Săului, Camelia Roșu s-a cetat cu domnul Budacă, știți prea bine, sau cine e pe gospodarii de pe Valea Săului, și a preluat pe cei de pe Valea Muntelui, care au fost și la zilele Asăului. Răzvan, poți să te întreb ceva? Acolo și acolo. S-au terminat și cu Camelia Roșu, da, pentru faptul că au fost înșelați ca plată și toată. Asta sunt, e vorba de 12. Ia, e cu Valea Muntelui, da? Domnul Bobeică spune că ei la Comănești se duc gratis. Atunci, Camelia Roșu le spunea că merg gratis. Ei dacă cu nunea, un gen de voluntariat de banii lor pensii. Hotărăsc că nu le dăm. Domnul Beșu, faceți o propunere concretă. Hotărăsc că nu le interesează sumele care s-au venit în contul ăsta de 13.000. Nu discutăm sumele, mă interesează cine sunt ăștia. Este vorba din 22. Din 22 de persoane sunt 10 sau 12 persoane din Asamblu. Din ansamblu ce ala face parte, fac parte și câțiva din Asău. Și dacă s-a anunțat, ei trec pe aici, trec pe ăla, așa un pic, Răzvan. Stai un pic, că dacă vorbești și domn primar și tu, după aia, hai să o luăm cumva într-o ordine. Ansamblu și ai noștri să pot duce și în altă parte, cine te oprește, dacă te duci, ai plăcerea să plăiesc pe cineva. Domn primar, acum eu înțeleg că domn Bobeică, care e problema. Dar dacă ne uităm la ansamblu elevilor de școala Său, arată și aici 18-20 de persoane. Deci, sunt cei mai mulți decât Baza Albujorică, li s-a pus 500 de lei. Eu vă propun să inversăm. Punem la copii... Sunt propuneri făcute. Și care sunt propuneri? Care sunt propuneri? Spune-mi. Deci sumele noi consilieri am stabilit aici. Problema este să vedem cine sunt oamenii ăștia. Deci banda lui Bujor pe apa Săului corect, din Asău corect. Cununa Asăoanelor, cine sunt? Tinerii din Asău? Bătrânii din Asău? Cine sunt ăștia, domnule? Că cununa Muntelui sunt 4-5 al de Fula și de al de ăștia și restul sunt de la Comănești. Ei s-au anunțat că vin cu colindul, așa cum bănuiesc să duce și la Acre, să duce și domnul primar, eu nu pun problema. Vedeți că puneți problema aici? Eu pun problema, reprezintă comuna Său cununa Muntelui? Dar nu vin numai cei cu colindul care reprezintă cununa. Dacă se anunță dinainte, domnule, vrem să venim cu... Chiar avem și colindători care ne așteaptă. S-ar putea să fie și ceea doamnei Domnului. Hai faceți o propunere și o simplificăm. Da, citire la... Dacă punem sau nu punem pentru una sau pentru alta. Am stabilit suma. Dar este stabilit. Care sunt sumele? Spuneți-ne că vă inventați aici. Nu ajuns în față. Întrebarea este așa. Păi aici voiam să vă întreb. Colinde cu ansamblu cu nuna Muntelui, care era, ați estimat 1000 de lei și după aia ansamblu cu nuna Muntelui, iar ansamblul ăsta cu nuna Muntelor vin cu colindele, în cazul în care vin cu colindele la școală, este un loc
propice ca să colinde și nu în fața primăriei. Pe 21 decembrie, ansamblu are colinde la școală și pe 30 decembrie vin la dansuri aici. Mă ascultați? În urma discuțiilor pe comisii, am, nu știu care mi-au zis că, și așa și era, și l-am chemat pe domnul Vici. Doi, ce s-o stabili? Cum? Am sunat-o pe doamna din Pomănești. Dar las să spun eu că eu am vorbit la telefon cu doamna, nu mă dare. Păi are dar. Stați un pic. Păi și am sunat-o și i-am explicat, doamnă, bugetul, când s-au făcut calculele, nu permit. Și că nu are nimic. Noi vorbim și ne mai restrângem puțin și venim pe gratis, dacă e vorba de bătrâni, la școală, adică nu ne trebuie niciun ban și venim acolo. Iar pe 30, dacă ne primiți, așa, da, aveți... Așa. Asta deci, o l-am chemat. Deci am vrut să clarificăm. Deci aici un ansamblu cu luna muntelui, pe data de 30, da, vin să colinde... Nu, ăștia vin să danseze. Deci este una și aceeași formație, colindă pe 21 decembrie și dansează și cântă muzică populară pe data de 30. Haideți să simplificăm un pic. 30. Deci domnule, mâine nu se plătește. Întrucât... Nu asta este problema. Păi nu, dar nu se plătește. Lăsați-l pe domnul Vici. Data de 31 decembrie e pentru dati în Strămoșești. 30. 30 decembrie pentru dati în Strămoșești. Noi am vrut să facem pe 21 premierea bătrânilor ăștia, premiul de aur, cum se dă pentru 50 de ani. Deci aici este o confuzie, oamenii nu înțeleg. Ei, am invitat și copiii ăștia de la școala Asrău să-i colindi, că nu putea să vină numai bătrâni aici să le dai o diplomă în mână și să plece. Am invitat și copiii ăștia s-o oferit și cu luna Valea Muntelui. Noi ne-am spus, le-am transmis, întrucât bugetul e așa cum. Dacă doresc să vină, să vină voluntar și vor fi remunerați pe data de 30. Da, așa. Am mutat-o, Maria, n-ai răbdare, e mutat în altă parte. Ne vom... Activitatea se va desfășura la școala ASEO, fiindcă aici nu este spațiu, așa, de premierea bătrânilor, vor fi colindați bătrânii și totodată vom da și pachetele care le-am stabilit în valoare de 15 lei de copil. Personal mă voi ocupa mâine dimineață, de asta vrem să ne grăbim să votăm ăsta. Mă voi ocupa de cumpărarea și facerea pachetelor astea. Până la ora 10 noi trebuie să le avem așa. Întrucât sierbările la grădiniță s-au făcut, la grădinițele de apa său, de la Ciobănoș, nu știu dacă o să putem să-i adunăm toți copiii cum o... cu toate că ar fi fost frumos, cum a propus domnul Bobeică, sub brad aici. De aceea noi o să împărțim o parte din astea la școala ASEU pentru copiii din Ciobănuș și din centrul ASEU și o parte o să le ducem la școala Bartea la ora 12, după ce se termină evenimentul de la școala ASEU și o să le dăm la copiii de la Păltiniș și de la școala Bartea și Agăștin. S-a clarificat. Da, domnul Vici, și poate spuneți că și din partea Consiliului Local. Păi tocmai... Restul nu se duc din partea numai a primării. Da, unii se spune. Diplomii, chestii care am plătit. Care? Supunem la vot sumele că mai avem... Să înțelegem așa, hai să o luăm altfel. S-a scos suma de 1000 de lei de pe 21. Da. La copii s-au înțeles care sunt propunerile? La 500 pe 21. 2000. Spuneți propunerile exact, cum cred. Ansamblu elevilor 2000. Da. Așa, mai jos. Cheltuieli de organizare diplomii 300. Da. Așa rămâne. Bun. Banda Lujor pe apa său. 800. Deci, deci toți ăștia care participă. Banda Lujor 800. Banda de, din Asău 800. Cununa Asăoanelor 800. Gospodarii 800. Cununa Muntelui 800. Ursul din Asău 3000. Dar e prea mult 3000. Asta deci, deci noi am stabilit să fie la nivelul ăla trecut. Deci dacă așa mai mult ne-au hotărât. Dacă m-au interesat, cum vă zic, dacă m-au interesat, o să vină 1000. Sunt doriți mai de la urs. Nu, nu, nu. Dacă așa mai departe. Hai să mai departe. Dar 50 de ieși așa și litie. Domnul președinte de ședință. Și să introduc două articole. Deci fondul de protocol. 1000 de lei trebuie să fie, cu 1200 nu mai putem face socoteală. Să mai facă cineva, dar aici 1000 de lei trebuie să rămână, nu 1200. Că nu se poate face un spune. Am o propunere, domnul. Iar cealaltă, se introduce un articol în hotărâri, articolul numărul 2,
pe care stipulăm așa. Deci se acordă. Și am scris în procesul de ședință. Deci se acordă. Stați să văd cum am formulat. Ceva în genul, că se-a... Moș Crăciun aduce daruri. Deci, nu, da, evident, că am formulat acolo. Sunt două articole. Deci articolul 2 spune, se acordă un pachetel cu dulciuri, ceva în genul, dar este formulat acolo, că nu mai țin minte. Bun, dar este formulat. Moș Crăciun aduce daruri pentru copiii preșcolari din comuna său, așa, iar asta nu face parte din anexa 1. Este separat articolul, iar finanțarea pentru asta este tot din bugetul local, de la contul cultură, 6702. Da, am văzut că nu. Da, deci așa ar trebui. Și acolo, anexa 1, cu modificările, sau dacă luați bun anexa. 7. Ca să fie suma de 13.000. Da. Dacă le adunați, așa o să vă iei. 5,40. 7.000. 10 este, da? 10.200 și cu 311.000, mă. Asta din ce am rămas. Păi, Răzvan, am socotit și eu, doamna secretară. Ai 500 și 300 protocoale și 1.200. Dar numai aici. Mai este care? Ei, numai asta. Dar mai este aici. Ia să mă înșpe mie aici, și cu 2000 posibilități. Doamne, astea sunt propuneri, mai sunt alte discuții? Că e de la trezorerie. Dar nu-ți duce asta. Mă rog, îi dăm președinte. Mai sunt alte propuneri în afară de ce s-a discutat? Supun la vot cine este pentru. Abțineri? Împotrivă? Da, și eu vreau să arăt că mâine dimineață la prima oră, personalul care este puternicit se duce la trezorerie, o să scoată banii. Ca să nu vină greu domnul vice singur, o să mergem să cumpărăm absolut ce trebuie. Foarte bine, păi bine, asta vă descurcă, asta e problema de asta aici. De fapt, mai ne ducem stabilit de dimineață. Nu-i cred că... Atât de ciocolate, că atâta e prețul. Și prin și ne cred că vă descurcați. Bine, stați un pic. Așa e. Avem un grup de colindători afară. La mâine, stau de la... Ne face o surpriză, așa, plăcute. Haideți să ascultăm pe aici, după aia continuăm ședința. E din aici la ieșit? Da, sunt aici pe voi. Ieșim aici. Nu, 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 eu am corul de Sodea, formată din profesori, studenți la teologie, profesori de religie, cântăre bisericești, în zona Comănești, Moinești, Dărmănești. Și chiar avem și un prieten în zonă, domn profesor de sport Dan Bătavu și doamna director. Ca o invitație în ghilimele spune, au plăcerea să vă colinde în prag de sărbători. Rimenește-ți gazdă casa, umple vatra bune masa, fă bodecă prin grădină și-n privorții ne lumină. Că venim de multișor, drumul nu ne-a fost ușor, tot prin viscul, tot prin gloată, ziua toată, noaptea toată. Gerul iernii ne-a pătruns, dar de ajuns tot am ajuns, să-ți cântăm, să-ți colindăm, vestea nașterii să-ți dăm, să te bucuri, să te închin, de belșug pentru grădin, de mioare prin bunoare, de credință și de soare, de noroc la iar maroc, de copii pe lângă foc. În noaptea sfântă de Crăciun, pe drumul ninț de lună, trei mași călări cu suflet bun aleargă împreună. Lerui, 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 lerui,
numesc, ce doruri îi frământă, spre iesle ei călătoresc și cerurile cântă. Lerui, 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 Domn din cer. Și cântă inimile lor, aprinsă-i bucuria, că s-a născut Mântuitor, a s-a născut Mesia. Lerui, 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 Domn din cer. Venim și noi să lăudăm pe Domnul cu iubire, și noi cu toți ne bucurăm de mare mântuire. Lerui, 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 Domn din cer. Da. Da. Dă-o-ți gazdă, din partea Consiliului Local al Primăriei, vă oferim și noi un mic dar. Mulțumim foarte mult! Mulți ani! Mulțumim! Un an mai bun vă dorim! Mulțumim și noi la fel! Mulțumim frumos! Dacă cineva de la dumneavoastră mai dorește să mulțumească! Sperăm că avem și sperăm cu toți să avem! Ne iertați că ați întârziat, că n-am... Am fost mai înainte, un pic, și am fost imat la altă parte. Am văzut. Da, e bine. Să trăiți mai bine. Mulțumim. Da, cu bucurie. Da, oamenii ăștia au făcut, s-au gândit și la noi.
trebuie modificare acolo. O să faceți de la urs. Eu vă propun. Nu, de la urs. Nu, de la banda Lăbușor, de la pe care și hotărârea. O să rezolvați de unde știu, domnule, nu rezolv. Dumneavoastră hotărâți, că eu hotărâre. Auziți tot așa. A făcut propunerile domnul Culiță. Nu m-am obișnuit. 500 de da. Luăm de la președinte. Mai punem plus. Hai, stai, domn. Spuneți acum, luăm 200 de la o bandă, 200 de la o bandă și 100 de unde? 200 de la o bandă. Da, domnule. Da. 200 de la banda al Bujor de pe Apasă și 200 de la banda al Bujor foarte de Nasiu. Bă, la 5 e câte 100 de la banda. Bă, la 5 e câte 100 de la banda. Bă, la banda de Bujor, la pensionar și tot așa. Stați-o în bine. Stai leacă, băi. Bă, desfințești toate lețe, nu le gândi nimic așa gata, nu te plângă. Nu-i vorba de desfințești, nu-i vorba de desfințești. Eu am de 100 de lei de la toți, se poate. Dar mai puneți, domnule, cine? De la copii n-ai. Ia de la copii. Plus și gata. S-o rezolvat, domnilor, s-o rezolvat. Ne-a dorit. Putem să continuăm ședința sau nu? S-o rezolvat, s-o rezolvat. Următorul pun pe ordinea de zi, da? S-o rezolvat de la copii. La fiecare și gata. Păi, dar stabiliți. Am luat câte 100 de la fiecare. Lor și ajutăm copiii, nu ne-ați luat de la copii, nu? Dar nu e nimeni de la copii. Dar nu e nimeni de la copii. Auziți, s-a rezolvat. Am luat câte 100 de la fiecare și gata, putem continua? Sunteți de acord? Da, da. Bine, continuăm. Da, hai. Vă rog frumos, ca să putem continua. Domnul primar, dat următorul cu ordinea de zi. Taxe și impozite, doamna. Taxe și impozite, da. Doamna nu ți-a ieșit, da. Dar nu interesează, impozite și taxe. Trebuie la ordine. Până foarte, din ea n-a chimilor. Asta-i gata? Da. Trebuie la ordine. Alegerea președinței ca să termine. Alegerea președinței ședință. Domn consilier Bobei Cânel, ales președinte comisiei pe perioada de 3 luni, ianuarie-martie 2018. Pentru... Abțineri împotrivă? Așa. Vă rog cu majoritate. Proiect de hotărâre. Următorul proiect. Impozitele și taxele. Aici e mai. Pentru anul 2018. Pentru anul 2018, dacă ați observat în proiectul de hotărâre, nu se majorează impozitele și taxele la terenuri, la locuințe. Da. Dacă vreți, doamna Nuța, aici, ne explică despre ce vor. Eu am spus-o din principiu, rămân. În principiu același ca anul trecut. De acum, doamna Anuța... Dacă ne spune doamna Anuța ce s-a modificat. Terenul intravilan, alte categorii decât terenul curt, se anulează 400 de metri care se plătea un plus la terenul curt. Deci se reduce. Da, o să reducă impozitul. Da. Alte majore? Nu. Cum? Stați un pic. Domnul președinte, se anulează. Deci, terenul intravilan... Domnul președinte, după ce terenul doamna Anuța a luat la rând. Terenul intravilan, altă categorie decât terenul curte, primii 400 de metri se plăteau ca și teren curte. În anul 2016 și 2017, începând cu 2008, s-a abrogat articolul. S-a abrogat articolul, dar acum rămâne... Ideea este... De pierderea în buget ar fi de 34.000 de lei. Ori se majorează impozitul, nu ori. Se poate majora impozitul pe terenul curte, la statul ăsta și la... Deci dacă doriți ca să nu pierde bugetul local 34.000 de lei, ar trebui majorat impozitul pe terenul curte. Deci dumneavoastră sunteți cei care votăreți. Ați făcut o socoteală cât ar veni? 10.500 la... Nu, ceea ce ați înțeles la mărirea impozitului. Ce impact e pentru oameni? Pentru oameni n-ar trebui să fie nimic. Deci n-ar trebui să fie nimic pentru oameni. Nu îi mai dau la terenul arab, la terenul intravilan, în altă categorie, îi dau la terenul curte. Deci, cât trebuie. Deci ar trebui să fie la terenul curte, la sau să-l facem 10.500 de la 720 și la restul satelor la 950. Și fapt asupra gospodării, deci dacă se scade de acolo, se pune aici și nu plătește la fel. Da, e bine. Deci, în principiu, așa are și. Da, dar dacă nu sunt alte modificări, dacă rămâniți un pic, o luăm la rând cu domnul consilier și să vedem fiecare ce propunere are la domnul Veică. Spuneți că erați interesați. Spuneți ce... Deci se majorează impozitul pe terenul curte. Pentru a se evita pierderea. Pentru a se evita.
discuta. Și ieri am discutat așa, să introducem două aliniate la articolul, nu mai țin minte care, una, taxa pe paragină și a doua este... Pentru clădirile și terenurile neîngrijite. 500% e taxa. Iese după, tot după articol de... Deci clădirile și terenurile neîngrijite să se majoreze impozitul. Și terenurile agricole nelucrate 2 ani consecutiv, începând cu al treilea an, tot la fel cu 300%. Facem o listă sau cine stabilește neîngrijit? Trebuie făcut ce înseamnă neinventariat. Deci trebuie mers și verificat, după care se supune consiliul și se analizează. Sunt alte... Nu s-a acordă scutiri pentru care le poate acorda consiliul local pentru persoanele... Deci nu se acceptă niciun fel de scutiri. Nu. Fiecare are un fel de... Indiferent de clauză de situație. Eroi a revoluției. Era un erou a revoluției care a depus o solicitare pentru a scădea, pentru a se scuti sau reduce impozitul pe terenul extrabilat. Da, dar are documente și așa. Are documente. Vă dacă vreți, nu? Are documente. Are documente, dar dacă nu aprobăm scutiri. Ah, bine atunci. Așa și pentru mașinile hibrid, în eventualitatea că vor fi, reducere de 100%. Acolo se reduce 100% la... Deci de la 50% în sus cât se dorește. Doamna secretară, 9 secundă ca să vedem cum scrie și în procesul verbal. Noi am discutat ieri cu doamna și le-am pus la punct. Cam în ordinea asta. Acum, ca să, dumneavoastră, ca să știți cum notați. Mai am notat până acum. Da. Așa, deci rămâne stabilit procentul la... mașinile hibrid, rămâne 50% sau poate fi de la 50%. Mai mult, mai mult. Hai să revenim un pic la spus că avem niciuna. Lasă-ne așa, nu avem niciuna. Nu avem niciuna. Lăsați-ne mai mult. Deci eu vă propun așa, lăsați-ne mai 50%. Ia la anul. Înducem 100%. Reducerea. Echilibrăm. Reducerea. Da. Și la anul, dacă îi ridicem 100%. Să revenim un pic la ceea ce a spus dumneavoastră, că aveți o cerere de scutire la un erou al Revoluției. Da. O avem scris aici la noi? Da, este, da, doamne, secretar. În momentul în care legea e lege, trebuie să-i dai scutire. Nu e obligatoriu. Nu ne mai întreba dacă e obligatoriu. Dispoziția Consiliului Local. Are legea chestia asta? Consiliul Local poate. Este doar la decizia dumneavoastră. Doamne, are ceva de plătit? Da, are teren extrabilat. Minim, de venit cunoștință, știu că legea e mai puternică în Consiliul Local. Legea e mai puternică în Consiliul Local. Dacă era ceva, nu mă puneam vedere. Deci nu să acordă sau să acordă. Fiecare cum e, doamnă, spuneți dumneavoastră că sunteți legat de... Poate că putem da scutire împotriva legii? Dacă este vorba de aproximativ un milion, fiind totuși un erou al Revoluției, uităm și treaba asta. Nu, domnule, că consiliul e. Adică fiecare și vorba. Are hârtie? Are hârtie? Așa spuneți, eu am înțeles că legea e conferă de cât are de plată la... Cam un milion. O să ai de cât are, dacă am hotărât. Deci ieri am luat decizia împreună. Da, atunci... Deci nu există nicio scutire de taxă. Deci nu se aprobă scutire. Nu se aprobă scutire. Da, nu se aprobă scutire. Alte discuții? Domnule, spuneți. Alte discuții dacă sunt la taxe și impozite. Nu sunt. Cine e pentru? Abțineri? Împotrivă? Nu sunt. Următorul. Proiectul de hotărâre privind excluderea asociației din Asociația de Dezvoltare Interașa, l-am retras, da. Dați un pic, domnule, nu mă secundă, că vreau aici o clarificare. Deci el a fost introdus pe ordinea de zi, da, în baza la niște documente venite de la ADIZ de la Bacău. Care este problematica lui, că are mai multe implicații. Noi mai avem și o adresă care ne dărmănește, ați văzut adresa? Da, a fost pe așa, care... Și ieri am fost la ședință cu ADIZ-ul, la care domn președinte Brașoveanu, în urma intervenției domnului primar de acolo, domn primar la Moinești, așa... Nu s-a retras. Zice, domnule, deocamdată eu, după tot regulamentul, eu fac treaba asta. Acum rămâne, că omul zice, domnule, noi plătim, începând de, eu achit, fac. Deci dacă s-a retras, intrăm, alunecăm într-o discuție, vedem în ianuarie. Și vedeți o secundă, ca să continui fraza. Domnul Bobie, că dacă s-a retras, ce face? Dar la ce discutăm? Ne-am discutat, ședința trecută am retras, două proiecte a fost. Următorul proiect, domnul primar.
Numai o secundă, dacă discuții după aia, dacă sunt. Da, chiar. Dumneavoastră nu trebuie să retrageți proiectul ăsta. Îl respingem noi. Nu, e retras de prima. Dacă l-a retras inițiativul... Înțelegeți? La domnul... La domnul Vici, de ce ați vrut să resping gestura? Da, Răzvan, hai să trebuie. Domnule, dar lăsați asta că e altă chestie. Da. Deci, proiectul ăsta poate fi respins de consiliu. Dar dacă l-a retras inițiatorul... Deținadis, reprezentantul... Domnul Vici, în urma discuției de ieri de la Bacău, de ce să mai respingem dacă... Vedeți ce spune zice, domnule, domnule, noi am pregătit, noi avem bani, rămâne, iar domnul l-ați retras, am urmă discuția, da? Spuneți următorul proiect, vă rog, așa e, exact asta face. Intrăm în subiectul ăsta. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării a fost. Proiect de hotărâre cu diploma de aur, este vorba de cele 8 familii. Cred că l-aveți acolo. Așa, se acordă diploma de aur și a unui premiu net de 400 de lei de la bugetul pe anul 2017 celor 8 cupluri din comuna său care au împlinit 50 de ani de căsătorie. Acțiune care va fi mâine la școală, cu care ocazie vă invităm. De fapt, știți, dar ca să știți, la ora 10. Da, supunem la vot. Cine-i pentru? Abțineri? Împotrivă? Nu sunt. Unanimitate. Următorul proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului. Da. Tu să mai vină, Elena? Ce discuții sunt? Nu, da, nu. Păi stai, v-a mai venit astăzi 7.000 de lei. Ați prins-o? Da, da, le-am dat-o, le-am dat-o astăzi. Deci astăzi a mai venit 7.000 de lei. 70 milioane de lei. Așa. Da. Cine-i pentru? Dacă nu sunt. Abține? Împotrivă? Nu sunt. Așa, proiect de hotărâre pentru luarea în cunoștință a măsurilor dispuse de raportul de audit al Camerei de Conturi Bacău. Da. Îmi dați voi ca să motivez. Să chemăm și pe ele. Dacă... Lăsați asta la urmă. Haideți să le luăm pe celelalte, că ăsta e mai lung. Bun. Atunci, dați-i la celălalt. Deci, propus pentru... Proiect de hotărâre pentru aprobarea documentației de avizare a lucrărilor. Da. Da, Lie. Cât se numește? 55 metri. Da, nu știu, dar... Dar am zis că trecem la alt proiect. Da. Păi da, la... Îl lași la Dalie. Sunt discuții? Nu sunt, cine-i pentru? Sunt discuții? La acel proiect privat. E acolo, a pus și plașa, l-am adus pe domnul Cristian. A pus-o? Da. Puteți să ne spuneți și nouă ce au? Citiți, domnul Vici, dacă e ce... Ce să vă citiți? Ce-ați vrut? Sau ce... ce... Da, Elena, ce citiți? E vorba de... 55 metri de zi de beton. E vorba de bucata de drum de la munte de podul Ascalmei, da, unde a rupt-o apa, așa, și... suma este de 5 miliarde și jumătate. Da, dar e vorba că nu se mai facă gabioane din piatră. Ce să facă zid de beton? Fiindcă e și curbă și... E cât? 50 metri? Da. 55. Suma? Are datele acolo. Prețul. Total, general, e 464.118. Da. Cu TVA fără? Fără. Nu TVA fără. Fără TVA. Da. TVA fără. Da. Cheltuieli de proiectare, construcții, montaj, tot. Are termen de finalizare? Când îl începe, când îl terminăm? Din ce îl susține? Din bugetul local stăia? Din bugetul local. Cât? Da. Unde? Și când? Tot. Când? Tot. Când? Ce când? Din bugetul local. Pe anul care vine. Bugetul local e la anul 2018. E 5 miliarde și jumătate. Păi și ceva, nu noi facem? Nu, aș vrea foarte bine să ne înțelegem la un lucru. În vederea bugetării, pentru 2018, haideți să luăm prioritățile care trebuie și cum trebuie, pentru că dacă le adunăm câte au rămas din urmă, văd că sunt sume numai de miliarde.
nu ne ajunge bugetul. Și care e prioritatea? Păi să facem buget atunci? Păi dar ați spus că au rămas, deci există bani, nu? Ce? Păi doamne, da, da, de exemplu la pod la Găștin, 400.000 de lei, îți dați pe la an. O altă prioritate ar fi refacerea îmbrăcămintei asfaltice până la kilometru 6, pe Alba Său. Pentru că dacă mai spune de iarnă, nu da, au zis. Și ar trebui să vină iarnă mai dus. Așa. Altă prioritate ar fi gabionele de la... Păi da, dar nu vezi că auziți, eu vă propun să discutăm despre asta, dar ajunge la buget. Și ăla, bine. Că acum ne întâlnim cu... Dar puțin, că în momentul în care aprobăm indicatorii economici, mie nu-mi convine un dic de 55 de metri, de 5 miliarde și jumătate. Dar vedeți cât e de adânc? Păi da, dar asta vreau și noi să știm dimensiuni, ce scrie acolo. Noi nu putem fixa. Păi 55 de metri, dar nu au drus. Domnule, vă mai repet o dată, în niciun proiect de hotărâre bag seama că nu se trece firma constructoare. Cum să nu fie? Păi nu este. Citiți-mi din hotărârea de Consiliu. Domnul primar, eu nu aprob aici și aprob. Articol din hotărâre să scrie Daliu executat din firma constructoare, fix. Dar nu e la documentații. Nu, nu mă interesa să scrie în hotărâre. Păi da, cum adică? Dar dumneavoastră cine pune somnați aici una și vine de la alta? Și aia cum adică? Scrieți firma care a proiectat devizul general. Domnule, ca să știm ce votăm și cu cine. Eu știu unii devizul a cui. Sege, drum, proiect. Drum, proiect, bacă. Deci drum, proiect, bacă, da? De 2 metri. Scrieți acolo. Deci devizul general este făcut din Sege, dar cum mă cheamă? Drum, proiect. Ăștia au făcut și podul de la Magie și podul de la Picoi. Au poze de la 4 metri înălțime. Dar nu mă interesează că asta este suma, asta e cine. Să vine ăla care există. Au zis că am întrebat. Zici că ni s-a atribuit pisea, da? Odată ce a fost pensiat, odată ce e o câștigată, nu știu ce am putea face mai mult. Poate e mult, poate nu puțin. Stați un pic. Ce s-a atribuit pensia? Ce s-a atribuit? Lucrarea pentru acel zid. Am înțeles că e... Domnul președinte, proiectare, da. Păi dumneavoastră aveți bugetată suma ca să vă apucați în SEAB de căutarea lui? Asta este pentru proiectare. Dar nu trebuie actele făcute, domnule. Păi când să-l mai faci? Sunt bani? Da. Sunt bani. Dom'le, dacă ei au făcut daliu, ei fac și execuția, nu? E proiectul nu mai costă cât. Deci stați să vedem un pic la construcții montaj. Dom'le, și cine îl câștigă, să scade, domnule, la asfalt, cum s-o scăzut, cum și mai să nu poți să te faci? De exemplu, la locul de joacă, mi l-au scos cu 2 miliarde și 800 de lei. Fără mi-am dat 3 copaci, 2 blăjoși... Păi poftim joacă, 1.300 de lei, ce-au scos 1 miliarde. Dar nu dai în ce vorba? Exact aceea aștreau. Emil, aici e vorba de betoane, nu este aceea aștreau. Nu este aceea aștreau. 1.300 de lei, 2 blăjoși. Știu cum vrează proiectarea lor așa mare. Eu făcut proiectarea lor așa mare. Că sunt banii mici care se dă pentru costul. Oștilor, auziți alte chestii care mai simplă. Domnul Bobic. Nu poate dar nu pe seama, dar e acreditare greu. Haideți un pic, dar nu convindeți ce înțeleg la doamna contabilă, îi costă 27.000 documentația, astea-s documente. Deocamdată am factură, dar nu i-am dat-o la plată, pentru că Cristi, las că vreau să mai discuti cu ei anumite chestii. Bun. 27.000 fără proiectare, după aia nu e proiectare. Hârtii, documentația asta. Da, nu am dat la plată. După aia vine proiectarea. Proiectarea da, dar nu mai e cât asta, că asta e baza. Deci pe el o rog slujește. Asta e numai daliu 27.000. 27.000, da. Și după aia proiectarea. Da, domnule, dar dacă zice doamna contabilă, a fost pensiar, nu? Bineînțeles. Dacă altcineva nu s-a înscris, a luat 27.000, astea sunt hârtii, le acceptăm sau nu le acceptăm? Dacă nu le acceptăm, n-o să avem zidul. Dacă le acceptăm, probabil că e prea mult. Spuniți o soluție. Și dacă nu le acceptăm, nu mai face odată un... Deci care ar fi propunerea, cum să ne poziționăm noi, ca să știm, că na, poate cineva știe specialistul dumneavoastră. Doamne, s-a făcut procedura și asta e prețul. De aici încolo vreți să aprobați, vreți, nu? Dar credeți că drumul cealaltă... Probabil când s-a atribuit... Când va costa drumul ăla, dacă le-a atribuit. Stai un pic, doamna contabilă, poate ne lămuriți. De exemplu, dacă el și execuția, se spate tot prin seal. Și atunci e posibil... Ca să vină costumul mai mic. Joacă, dacă cineva să scrie, trebuie să scrie costumul. Și poate vine și îl face cineva cu 4 miliarde. Sau nu o să scrie nimeni, că nu-i de așa sumă. Da, deci eu cred că e destul de transparentă treaba, destul de clară.
Avem alte variante acum? Nu sunt. Atunci, supun la vot, cine e pentru? Cine este pentru? Păi Dali a fost plătit deja. Dali? Deci nu a fost plătit. Nu-i plătit. Este prins, nu-i facturat, da? Deci valoarea lui, care este? Pe construcție și montaje 300 și ceva de mii. Nu, cât plătim oamenilor ăștia pentru Dali? Ne-am înțeles, e 27 de mii. Că restul nu mai contează mai departe. Uite-te în toată chestia asta de aici, așa și vezi. Da. În anexa asta. Deci, eu asta încerc să vă spun. Altcineva, cine s-a mai înscris? Dacă nu s-a înscris nimeni BCR, nu este altă variantă. Cine este pentru? Dar nu este vorba de un catalogul electronic, intri în SILAMP și vezi firme care fac proiecte și devizii generale de lucrări, că Daliu ăsta stabilește niște indicatori cu care suntem de acord. Proiectarea altceva. Păi să nu confundăm lucrurile. De asta vă spun, spuneți ce... E devizul antecalcul, care stabilește care sunt parametrii de lucru și câți bani ar fi în prima fază. Și după aia vine proiectarea propriu-zisă. Bine, și dacă noi am consultat... Iar se apă lucrarea este... ca atare, poți să o execută în firmă, la valoarea de 5 miliarde. Păi, cheltuieli pentru proiectare și asistență tehnică sunt 38.350. Da. Aici intră și dirigențele șantier, intră și... Proiectare, tot. Știți ce? Deci vă spun că noi, ca și consilieri, nu cred că avem acces să putem căuta altă variantă, să ne ducem ce să căutăm. Bă, nu vrei să ne faci un zid nou cu 3 miliarde. Da, și cu special. Că, e obligația contabilă, cu partenerul de contabilitate și la terenul de sport, la școală, dacă a fost prețul mic. Bănuiesc că a fost prețul cel mai mic, nu? Aici. Numai aia de Moinești au venit cu cheu cu vai la locul de joacă și la terenul de sport de la școală. Dar au văzut și nu obicei. Nu s-a venit nimeni. Care cum au venit și au văzut cât e prețul la revenire. Propuneți alte variante, dacă vreți, da. Dumneavoastră, și le discutăm. Dar nu-i vorba că nu. Eu voiam să, păi știu, dar cum să clarifici treaba care este. Că doamna a spus că este ales de PSIAP cu valoarea de 26 sau mă rog. Bănuiesc că nu era, era mai mică de atât? Păi nu, s-o ocupă de SIAP. Nu, întrebarea este cine se ocupă de achiziții publice în primăria asta? Domnul Ariton. Domnul Ariton. Îl chemăm încoace. Chemați-l pe domnul Ariton. Ce să nu îi lăburească? 0751-29082. Și exemplu, desfacere și... Uitați aici. Spune, domnule. Ce se poate face? Are desfacere și refacere gabioane avariate. Dar alea gabioane nu mai există acolo, luat apa. Și sunt 820 de... Cât e lungimea zilei? Da. Cât e și aia când coaște? 689, din care te vreau 130, 820. Pentru ce astea? Că astea nu există. Păi nu-i bur că intră în pescopul. Dacă nu mai există, dacă nu are, la capitul. Și dacă a ajuns sub asfalt, gaura. La deal, la vale, de unde pleacă digul. Și ăștia fiecare cupă care intră în apă e un miliard. Păi nu poți ce poate n-are. 49.000, ne face terasament și structură rutieră. Știți de ce nu mă mir eu, Dobovecă? Pentru că dacă vă duciți aminte, am plătit pentru un picior de pot 5 miliarde. Domnul Ariton, uite că veniți și ne lămurește. Domnul Ariton, sunt discuții pentru Dali. Cum ați achiziționat? Cum ați ajuns? Ca să ne lămurim. Cu zidul de susținere pe scaune. Cu drum proiect. Cumpărare directă pe seară. Ați găsit prețul cel mai mic? Ăsta a fost care... Da, am căutat PSIAP, într-adevăr. Îi prețul cel mai mic? Sunt foarte puțin proiectanți. Da, da, ăsta era prețul cel mai mic PSIAP? Nu știu dacă era chiar cel mai mic. Care și cum ați... Un pic, domnul Bobecă. Ideea este că la fiecare, e particularizat pe fiecare proiect. Nu poate fi un proiect egal cu celălalt. Niciodată. Poate fi un proiect care face 100 de metri de zid de sprijin, un proiect care face 500 de metri de zid de sprijin. El este particularizat pe fiecare în parte. Deci, pe fiecare poziție în parte. Care sunt criteriile de a-ți ajunge la firma asta? Astea? Criteriul este că am mai lucrat cu firma asta și am lucrat foarte bine și altă dată. Da, nu trebuie să ținem cap. O să ajungi la discuția, nu trebuie să ținem cont totuși de prețul cel mai mic? Care era prețul? Nu pot să iei. Eu veniți la mine în birou. Întreb ca să lămurim. Eu o să vă arăt în SEAP.
Să vedeți că sunt acolo 10 pagini sau 100 de pagini pe proiectare. 100 de pagini. Sunt proiecte și proiecte, începând de la 100 de milioane până la 1.300.000. Înțelegeți? Fiecare e particularizat. Firma asta, așa ați considerat dumneavoastră că ați lucrat cu ei și ei ar fi cei mai buni. Am ales firma asta, n-am ales-o eu. Dar am ales-o... avem în legislație niște criterii după care trebuie să selectăm o firmă. Nu există. Nu există în legea 98 așa ceva. Deci asta e la decizia dumneavoastră. La cumpărările directe, da. Puteți să ne cumpărați unul cu 2 miliarde, nu? Să zicem. Pentru documentația asta plătim 270.000 sau cât e suma? 27.000. E suma totală? E 20... Nu e definitivă, este suma pentru Dali. Pentru Dali. Și după aia începe proiectarea. Da, domnule, dar pentru Dali, că Daliul avem pe masă acum. Asta e suma 27.000? Da, cu toate proiectare, cu tot ce este, da. 27.000. Ați ales sau ați considerat dumneavoastră că ați lucrat cu ei și ăștia sunt mai serios? Domnul Băbec, alte întrebări. Dacă eu de unul singur de capul meu. Toată conducea, inclusiv domnul primar, inclusiv domnul vice, inclusiv toată lumea. Da, domnul vice, ați văzut despre ce vorba, nu? Nu, domnul să nu vezi. N-am ales eu. Nu lucrează aici. Eu întreb întotdeauna. Da. Nu, v-am chemat pentru că sunt discuții și zic să lămurim treaba asta. Dacă sunt alte întrebări pentru domnul Ariton. Întâi eu cerut, spune-mi. Ce anume? Cât vroiau ei? Nu cât vroiau. De suma? De suma pe gaganele astea au fost făcut în prima dată un studiu și ajunsese undeva la 5 miliarde și vreo 200 de milioane. Și dar, că este... dar și la achiziția la ăsta? La... A, da, și la achiziția direct, da, au cerut vreo 30 de mii de lei. 30? Și am negociat cu ei 31 fără TVA. Știți de ce întrebăm? Da. Pentru că, de exemplu, noi avem o experiență mai nasoală cu asta. Am avut podul de la Nogea un caz care nu s-a aprobat pentru a fi executat lucrarea și în schimb noi totuși am plătit 150 de milioane vechi, vorbim. Aici nu-i plătim jumătate. Pentru, nu, dar am plătit. A venit cu o sumă colosală pentru care făceai un pod de antrebiu din 10 metri. Nu s-a făcut pentru că o pus o sumă foarte mare. Foarte bine, l-am respins, dar noi totuși am plătit documentația. Din discuțiile care au fost cu drum, cu 10 drum proiectelor, că astea sunt standarde cele mai mici. Așa au zis ele. Am înțeles. Eu nu s-a întâlnit podul. Dacă v-ați... Pe da, dar nu înseamnă că dacă a fost o prostie odată, domnul Țucu, dacă a fost o prostie odată, o facem de două ori. Trebuie să... De asta zic, poate a fost o greșeală atunci. Sigur a fost o greșeală. Că știm cu toți cum se făcea. Nu a fost niciodată. Așa a fost firma. Era 3 miliarde și ceva podul de mare, da? Deci, un loc de joacă ți-l-o dat la 3 miliarde și... N-ai loc de joacă, dragă. Păi da, păi de se compară locul de joacă cu podul de mare. De asta zic că hai să ne rezumăm la proiect, dacă mai sunt întrebări. Aveți codul CPV pe care ați achiziționat serviciu? Eu îl dau imediat, nu știu pe de voastră. Nu, nimic, îl dau după așa. Da, este. Dacă mai sunt întrebări, mai așteptăm domnul vice? Nu. Poți să... Vreau putem... să văd cât iasă pe metru, 106, construcții montaj, fără proiectare și fără asta. Da. Și împărțit la... Păi acum depinde. Unii au 6-7 metri adâncimi cu fundația, altul are mai puțin. Bine, că scrie adâncimi. Scrie, are 2 metri și... 6.896 de lei metru în ea, numai construcții montaj. Nu mai pui documentația care da, nu poți să faci. 6 faci metru cub, nu poți să faci. 7 la metru cub. Păi nu, dar e 1.000 de metru. El faci la cubajul, el îți pune 5 metru la cub. 2 metri în pământ. Auziți, putem să spune la vot sau mai sunt alte discuții? Uitați-vă la cotele. Deci cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Nu sunt. Unanimitate? Da. Nu poți să spui? Da, mulțumim. Următorul proiect. Rețeaua școlară. Rețeaua școlară 2000. Da, se aprobă rețeaua școlară care va funcționa în anul 2018-2019, conform anexei. S-a citit proiectul, au fost discuții? Da. E aprobată de cine pentru? Și așa e aprobată. Împotrivă, abțineri, unanimitate. Următorul proiect. Proiect de hotărâre privind luarea la cunoștință a măsurilor dispuse prin raportul de audit numărul din 1-11-2017 și decizia numărul 47 din 21-11-2017 emisă de Camera de Conturi Bacău. Având în vedere nu știu ce, propune să ia cunoștință de măsurile dispuse prin raportul de audit numărul
din data și decizia numărul din tot din 21-11-2017, emisă de Camera de Conturi. Prezenta hotărâre va fi comunicată cu compartimentul financiar contabil primarului și se va afișa pe site-ul instituției pentru aducerea la cunoștință. La studia. Dacă sunteți de acord, eu pot să-i dau citire la câteva lucruri din el, pentru că am fost semnatarul unei petiții către Curtea de Conturi pentru a lămuri câteva din astea. Și scrie așa. Consiliul local dumneavoastră, domnului doamnei secretar. În temeiul prevederii articolului 33 alineatul 1 din legea 94/1992 privind organizarea și funcționarea Curții de Conturi publicate, așa, precum și valoarea regulamentul privind organizarea și desfășurarea activității specifice Curții de Conturi, precum și valorificarea actului rezultat din această activități. Dar poate îl citiți neastră, că trebuie să ne prezentați neastră. L-ați citit dumneavoastră, iet. Nu, spuneți ce intenții sunt. Aș vrea să-l citiți. Pentru că noi, spune, noi până pe 28 februarie, dacă vreți vă să-l luăm la publicat, păi te scoate ce organizarea, implementarea și menținerea sistemului de management și control intern. Dar nu avem ce să-l luăm la publicat. Dumneavoastră a lăsat niște măsuri. O decizie. Din verificarea până modului... pe 28 februarie, noi trebuie să încercăm să ducem la îndeplinire ce ne-a lăsat dar, de la deja am început. Poate ne puteți lămuri. De ce am ajuns, doamna contabilă, la situația asta? Adică, de ce am adică că... problemele care ne le sesizează Curtea de Conturi. Organizarea, implementarea și menținerea sistemului de management control intern. Da? Și control intern. Din verificarea modului și parcurgerea etapelor la organizare, proiectul și implementarea al sistemului de control intern în cadrul entității s-au constatat următoarele. Nu s-a eliberat programul de dezvoltare a sistemului de control intern, în paranteză planul de management, pe fiecare compartiment din entitate, ținând cont de particularitățile cadrului legal, organizațional, de personal, de finanțare și alte elemente specifice, precum și standardele de control intern. Nu s-a întocmit de către Comisia Constituită de rapoarte trimestriale privind urmărirea îndeplinirii programului de dezvoltare a sistemului de control intern. Entitățile subordonate nu raportează ordonatorului principal de credite progresele înregistrate în dezvoltarea sistemului de control intern managerial. Nu s-au stabilit în cadrul programului de dezvoltare a sistemului de control intern acțiunile. Deci astea sunt probleme așa. Yes. Vreau să întreb, de ce nu există odată ce ei spun că legal trebuie să existe? De ce nu este constituit acest control? Dar ne puteți lămuri cine trebuia să facă asta? Deci Curtea de Conturi ne spune că legalitatea sau ilegalitatea, cum vreți să o punem. Că se spune, s-a încărcat următoarele legi, legea din actul normativ care a fost încărcate. OSGG, nu știu, nu le știu. Ați văzut mai multe legi aici. Deci... legal trebuia să-l avem. Nu avem nici acea comisie, nu avem... Dar de ce nu avem? Cine de acum e obligativitate, era ca să o avem. Nu avem cu cine, pentru la ce personal puțin suntem, nici nu știu dacă avem cu cine. Dar de ce... Stați un pic. Dar nu-i chiar așa. Stați un pic. Doamna... Ce voi? S-a aprobat suma 60.000 de lei în Consiliu, în 2012, numai și eu am venit cu motivație. Pentru proceduri, domnul Bobei, că procedurile există. Pentru ce, doamnă? Procedurile există. Nu, doamnă, nu pentru procedură am aprobat, doamnă. Pentru implementarea sistemului de control intern managerial, doamnă. 60.000 de lei, deci, înțelegeți? 60.000 la Moinești, cu 22.000 am implementat, am adus contractul de implementare. De ce la său cu 60.000? Și în momentul ăsta scrie Curtea de Conturi că nu există proceduri formalizate. Aici, în Consiliu, am cerut să aduceți lista de proceduri. Ați adus 17 proceduri, doamnă. Procedurile există. Și le aplicați, doamnă? Eu zic că ne străduim. A, vă străduim. Deci, ca să... Dar nu-i nimic, lăsați. Ca să înțelegeți. Raportul, că eu am obiecțiuni la... Auziți, deci până aici ne-am lămurit. Nu există... Doamna contabilă, vreau să mă contraziceți. Deci nu există acest audit, nu s-a făcut, din cauza că personalul de primărie nu și-a făcut treaba, corect? Care audit? Nu, organizarea, implementarea și menținerea sistemului. Deci nu s-a făcut, mă refer la punctul ăsta care vă l-am citit. Din care cauze nu-l avem? Dar nici nu avem personal. Deci nu. Sunt de ce nu avem personal, doamna contabilă? Domn primar. Dar cine vrea? Ce poți? Ia-l cu auditul. Doamne, ia stați un pic așa. Ce dorim să facem asta? Nu vrem să ne lămurim cum am ajuns în situația asta. Domnul președinte de ședință, ce se dorește în momentul ăsta? Să dați citirii deciziei
curții de conturi. Am citit doar o parte și continui. Stați un pic, că nu-i chiar așa. Păi continui. Sau raportului de audit. Dacă vreți să dați decizii, e una. Dacă vreți să dați raportului de audit care o făcut măsurător din cadrul primăriei, este altceva. Dați citirii raportului ca să audă toată lumea despre ce este vorba și după aia venim fiecare cu ce obiecțiune. Odată ce am fost semnatarul acelei petiții, vreau să lămurim la timpul respectiv de ce am făcut și ce mi s-a părut dubios fiind în Consiliul ăsta din 2008. Și neputând niciodată să aflăm anumite chestii. Ne spune Curtea de Conturi doar o parte, că după aia vedem. Abateri privind modul de stabilire, evidenție și urmărirea încasării veniturilor bugetului local cu de termenul prevăzut de lege. Acordarea nelegală a unor facilități fiscale pentru achitarea voluntară de către contribuabil a obligațiilor de plată restante la bugetul local. Cu cine, pe cine din primărie trebuie să ne explice cum am ajuns? Chemați-o pe doamna Anuță. Scriu, ATA său prin compartimentul de specialitate nu a verificat în cazul facilităților fiscale acordate contribuabililor persoane fizice în îndeplinirea concomitentă următoarelor condiții. Toate obligațiile de plată principale restante la 30 septembrie 2015 inclusiv să fie stinse prin orice modalitate prevăzută de lege până la data de 31 martie 2016. B. Cota de 26,7% din dobânzi aferente obligațiilor de plată prevăzute, ordonanța, n-are rost să vă citesc, stabilită prin decizii comunicate până la data stingerii obligațiilor de plată principale să fi fost stinse prin orice modalitate prevăzută de lege până la data de 30 iunie 2016. Haideți să vină doamna Anuța să ne explice dacă dumneavoastră e șefa compartimentului, de ce a adus primăria său în situația în care ne spune Curtea de Conturi. Pentru că, vorba al domn Bobei, că discuții sunt și o să vă spun și de ce am făcut și... Nu, că dacă trecem, că după aia poate trebuie să ne spună altcineva de primărie. Citiți raportul întâi și după aia discutăm pe obiectivii, pe asta, nu interpretați. Necalcularea taxei speciale privind utilizarea infrastructurii de drumuri comunale de către deținători. Uitați că vin doamna Anuța, doamna Anuța. Avem abateri privind modul de stabilire, evidențiere și urmărirea încasării veniturilor bugetare cu quantum și termenul de prevăzute de lege. Și raportul Curții de Conturi. Da. Dumneavoastră l-ați citit? Nu, în totalitate. Și nu cred că era important și pentru dumneavoastră. Am înțeles că dumneavoastră sunteți responsabili. La abateri, vă spun, abateri privind modul de stabilire, evidențiere și urmărirea casărilor venituri bugetare, asta am citit. Și vă spun din nou dacă m-ați citit acordarea. Da, am trei persoane la care eu am greșit. Da. Bun, există un prejudiciu? Da, 650 de lei scrie acolo. Îi plătesc, nu-i problemă. Bun. Deci dumneavoastră vă asumați. Da, domnul președinte, citiți, domnule, nu faceți analiză cu salariații. Da, un pic, nu fac. Doamna este angajat și trebuie să ne... Deci dumneavoastră citiți raportul și după aia facem analiză. Păi și după aia ce facem? Păi urmă este logat pe fiecare. Păi nu, domnule, dar e responsabil pentru treaba asta. Citiți asta. Necalcularea taxei speciale privind utilizarea. Bine, atunci chemați dumneavoastră pe toți și vă spune de ce s-a ajuns în situația asta. Privind utilizarea infrastructurii drumului comunale de către deținători de autovehicul de masă total acceptată de peste 7 tone. Din verificarea modului în care autoritatea fiscală a OATA său stabilește, controlează și colectează taxa specială privind utilizarea infrastructurii drumurilor comunale, s-a constatat că aceasta nu și-a îndeplinit funcțiile pentru impunerea contribuabililor ce au utilizat drumurile comunale și speciale de DC-146 a său Păltiniș. Astfel, conform datelor publicate în aplicația așa inspectorul pădurii, ce aparține Ministerului Mediu, Apelor și Pădurile, s-a constatat pe baza actelor de punere în valoare vândute și autorizațiilor de exploatare eliberate în 2016 că în zona DC-146 au fost exploatate transport agenți economici care au și calitatea de contribuabili au OATA său, fără ca aceștia să fi fost impuși cu taxa de drum. Taxa de drum nu a fost aplicată nici altor agenți economici care au exploatat, transportat masele noastre sau alte bunuri, ce a presupus utilizarea de vehicule grele cu masă totală acceptată de peste 7 tone. Și dacă vă interesează, că mi-am notat, în 2016, doar numai pe jumate de an, 77.000 de metri cubi s-au transportat. Da? De 77.000, numai pe jumate de an care am putut avea acces. O să discutăm să înțelegeți ce înseamnă asta. Neîncasarea veniturilor aferente prestării serviciului public de apă. Din studierea proceselor verbale de recepție încheiate între APA Serv, Trotu și ESA și OATA SAU a rezultat faptul că OATA SAU a livrat și facturat în anul 2016 către populație cantitate de 80.555 metri cubi de apă
în valoare de 146.610 lei. Din analiza efectuată asupra evidențelor contabile referitoare la evidența debitului populației pentru consumul de apă, s-a constatat faptul că a fost încasată suma de 95.850 lei, reprezentând o diferență suplimentară de încasat în sumă de 50.760 lei. De asemenea, s-a reținut faptul că Oatea Său a plătit către operatorul regional APA Serv Trotuș S.A. suma de 157.729 lei aferentă consumului din anul 2016. Mai mult cu 9.565 de lei față de valoarea debiturilor de încasat aferente anului 2016. Această diferență a fost suportată nelegal din alte venituri ale bugetului local. Pentru ce... aici cum ne... ce ne puteți spune? Ce să vă spun? Este adevărat că niciodată consumul de apă nu iese. Dar dumneavoastră de ce ați plătit cu 9.000 mai mult? Ca să ne rezumăm la asta. Păi ce trebuia să fac? Să nu le plătesc factura? Lăsăm oamenii nu. Fără apă? Nu. Înseamnă că n-ați fost atent. Valoarea la apă a fost de 146.000 de lei. Și dacă nu vă supărați, în 2016 nu am plătit eu. Dar mă rog, asta ca și chestie. Atunci dumneavoastră a scăpat. Nu mai e cazul. Nu vorba că am scăpat, dar nu așa să... S-au încălcat mai multe legi. Uite să ne spună domnul Nicodim cum e cumpărat oară. Da, nu are rost. Domnul Nicodim nu lucrează la primărie noastră. Calitatea gestiunii financiare, organizarea și desfășurarea achizițiilor publice. În calitate de autoritate contractantă, Oatea Său nu a respectat prevederile referitoare la organizarea și desfășurarea achizițiilor publice, în special a achizițiile directe, după cum urmează. Efectuarea de achiziții directe de la operatori economici care nu au publicat un catalog electronic în cadrul SEAF. Operatorii economici au obligația de... Nu are necesar... Da, bun, vă citesc. Operatorii economici au obligația de a menține... de a menționa în catalogul electronic datele cu privire la produsele, serviciile sau lucrările oferite, inclusiv prețul, astfel încât autoritatea, entitatea contractată să aibă suficiente informații pentru a alege în mod corect și obiectiv. Și vorbeam despre SEA. Neaccesarea și domnul Ariton era aici, deci ne-a explicat și el cum aia după cum vrea. Necesitatea catalogelor publicate în SEA de către entitate contractată, cataloge care oferă dreptul de a alege dintre produsele, serviciile sau lucrările prezentate și de a transmite în acest scop prin intermediul SEAP notificări operatorilor economici care le oferă. Neutilizarea SEAP pentru comunicare condițiilor contractuale oferte, precum și finanțarea de achiziții directe. Știți cum se întâmplă acum, că nici domnul Ariton nu era atunci, de nici vina lui nu-i. O să vedeți că nu e vina nimănui aici. Neîntocmirea notelor justificative în cazul achizițiilor de la orice operator economic. Atunci când autoritatea entitate contractată nu identifică în cadrul catalogului electronic produsul, serviciu care, sau lucrarea care îi poate satisface necesitatea sau constată că prețul postat de operatori economici pentru obiectivul achiziției este mai mare decât prețul pieței sau în motive tehnice imputabile SEAP, nu este posibil accesul la catalogul electronic. Netransmiterea în SEAP a notificării cu privire la achiziția directă efectuată când valoarea estimată a achiziției depășește 13.000 de lei fără TVA, legile care s-au încălcat. Nerespectarea dispozițiilor legale în vigoare cu privire la organizarea activității de caserie. Din verificările disciplinei de casă s-a constatat că evidența încasărilor și plăților în numerar se ține cu ajutorul registrului de casă, care se întocmește de către casier pe baza documentelor justificative, iar compartimentul financiar contabil nu verifică în mod obligatoriu în aceeași zi sau cel târziu a doua zi documentele de încasări și plăți predate de caserie, precum și dacă soldul înscris în registrul de casă este stabilit corect. De asemenea, s-a constatat faptul că aceasta nu a respectat termenul în care trebuie depuse încasările la unitatea de trezorerie a statului, menționat anterior. Astfel, pe baza registrelor de casă din perioada 01.01.31.12.2006 și a borderourilor centralizate a foilor de vărsământ cu chitanță s-au putut determina întârzieri de la termenul de depunere între 6 și 25 de zile lucrătoare. Pentru nerespectarea termenului de depunere a numeralului în trezorie nu s-au aplicat sancțiuni de către entitate verificată, o penalizare de 0.05% pe zi de întârziere și legile care s-au încălcat. Nu știu, eu mi-am notat câteva pentru care mi s-au părut mai interesante. Tot raportul e interesant, dar angajarea, ordonanțarea, lichidarea și plata cheltuielilor de personal. În perioada ianuarie-decembrie 2016, entitatea auditată a acordat o indemnizație de condiții periculoase în procent de 14% aplicat la salariul de bază și un spor de condiții vătămătoare, grele, de 15% aplicat la salariul de bază.
în faptul ATEA să o acorda de două ori același spor de condiții periculoase sau vătămătoare. O dată pentru trei categorii de riscuri. Risc toxic generat de contactul cu pulberi, celulozice, cerneluri tipografice, pulberi minerare, risc de contagiune cu bacterii, mucegaiuri, ciuperci proveniente de la documente potențial contaminate, zgomot, imprimantă și odată pentru expunerea la radiațiile electromagnetice. Ori din acest din urmă spor nu este prevăzut de lege și nu putea fi acordat factorul de risc constând în expunerea la radiații electromagnetice, fiind doar un alt factor de risc ce poate justifica sporul pentru condițiile vătămătoare sau periculoase. Echipa de audit a reținut faptul sporul pentru expunerea la radiații electromagnetice nu se află în plată de la data de 31.12.2009, iar acordarea acestuia, începând cu data de 1.12.2015, este nelegală, deoarece posibilitatea punerii în plată a fost suprimată prin abrogarea OG 6 pe 2006, de către legea numărul 330 de pe 2009. Caracterul nelegal al acordării fiind menționat ulterior, prin apariția legii numărul 280 pe 2010, către anexa, nu vi le citesc, în are rost, astea sunt scrise aici cine vrea revedere. Funcționarii publici beneficiază de un spor pentru condiții periculoase sau vătămătoare de până la 15% din salariul de bază, corespunzător timpului lucrat. Caracterul nelegal al acordării sporului pentru condiții deosebit în situația în care sporul pentru condiții vătămătoare se află deja în plată, este susținut inclusiv de practica instanțelor de judecată, numărul și așa mai departe. Și legile care s-au încălcat. Angajarea, ordonanțarea, lichidarea de plată și plata cheltuielilor de bunuri și servicii. Lucrări cu serviciile de întreținere iluminat public. Prin aplicarea testelor de detaliu asupra unui număr de 74 de plăți efectuate de entitate în anul 2016, cu documentații justificative aferente verificate de entitate în baza, în faza de lichidare, s-a constatat faptul că în cazul a 7 situații de lucrări prevăzute de SECE Energo Timp SRL-a său, s-a acceptat spre decontare transportul rutier al materialelor și semifabricatelor, codul KNH, pe distanță totală de 2036 de km, deși în fapt nu există o justificare cu documente primare care să ateste distanțele parcurse. Este necesară să se face precizarea că sediul prestatorului de serviciu întreținerii iluminat public este în comuna a său, iar cel mai apropiat depozit de materiale este de circa 15 km. Și 15 km, dacă luăm, până la său 5 sau 4, mă rog, le-a adus din altă. Probabil cu asta. Lucrări de reparații, întreținere curentă a părții carosabile, îmbrăcăminte asfaltice, efectuat la DC-146, km 0 la km 6. Prin verificarea modului de angajare legală și lichidarea lucrărilor intervenției la DC-146 s-au evidențiat următoarele aspecte neconforme cu normele legale în vigoare astfel. Etapa de angajare legală. Inexistența documentației tehnico-economice pentru lucrările de întreținere și reparație a străzilor, un numărul care e acolo. Verificarea atestării tehnice a unității de profil care urmează să fie selectată pentru efectuarea lucrărilor și serviciilor de întreținere curentă a drumurilor, normativ privind întreținerea și repararea drumurilor publice. Echipa de lichidare. Acceptarea spre decontarea unei situații de lucrări plată prezentate de Construcții Generale Moldova SRL Bacău, deși în fapt nu există o justificare cu documente primare care să ateste lucrarea efectuată. Situația de plată prevăzută doar suprafața și prețul de pe metru pătrat al operațiunii de plombare. Funcție de tehnologia de remediere prevăzută de normativul pentru prevenirea și remedierea defecțiunilor la îmbrăcămințele rutiere moderne, indicativul care e. Pentru repararea gropilor apărute în îmbrăcămintea bituminoasă era necesar justificarea următoarelor lucrări: pregătirea suprafeței de plombat, așternerea mixturii asfaltice, compactarea mixturii asfaltice, transportul mixturii asfaltice, etc. Nu s-a efectuat recepția conform cu prevederile legale. Numărul și care? Metodologia privind efectuarea recepției lucrărilor de întreținere și repararea curentă drumurilor și poduri. Recepția acestor lucrări trebuia efectuată de comisia de recepție numită de Consiliul Local. Aici eu vreau să vă întreb ceva, doamna secretară, când am... Păi scrie efectuată de comisia de recepție numită de Consiliul Local. Eu am întrebat odată, Consiliul Local poate să facă comisii de recepție? Nu. Și atunci Curtea de Conturi a greșit aici?
Te puteți lămuri? Probabil că nu. Nu. Orice local trebuie să facă... Pentru că am întrebat mereu cum s-au făcut... Nu, la ceea ce spune de recepție. Să numească. Să numească acea comisie. Eu am întrebat... Nu să facem parte noi. Să numească comisie. Eu vreau să vă întreb de ce, pentru că au fost anumite comisii de recepție, anumite lucrări, în care eu am comentat mereu că nu n-a fost transparență și din rândul consilierilor nu am... N-am văzut cineva care să ne poată lămuri. Și atunci am înțeles la dumneavoastră că doar primarul stabilește comisiile de recepție. Am reținut bine? Dar Consiliul Local, că aici ne spune așa, pregătirea suprafeței de plombat sau unde am citit? Nu, aici. Recepția acestor lucrări trebuia efectuată de comisia de recepție numită de Consiliul Local. Eu când am spus la anumită lucrare că în calitate de consilier, poftim? E o greșeală? Și cine ne lămurește? Păi luăm lege. Asta e principalul audit al țării, nu? Aduceți-o dispoziție. Bun, o să ne lămurim. O să ne lămurim, dar vreau să ținem cont de articolul ăsta. Au și până vă lămuriți dumneavoastră să lămurim noi curtea de da, dumneavoastră e interesul dumneavoastră să-i lămurim. În data de 31.07.2015, prin factura numărul 3171, SC Alconer, SRD Târgu Ocnaie, emite 3 situații de lucrări pentru justificarea lucrării de realizare apărare Malcu Gabioane. Codurile care sunt. Prin testarea articolelor de deviz înscrise în situații de lucrări a extraselor privind materialele utilizate s-a constatat că executantul a utilizat nejustificat prețul unitar de 12 lei metru cub la materiale tip bolovan și să rezultă un prejudiciu și aici. E lungă povestea asta? Nu cred că are rost să mai citesc. E suma care. Și legile care s-au încălcat. Dacă doriți și dumneavoastră să le mai citiți în continuare, eu am... Decide. Aplicarea următoarea măsuri. Luarea legii activității. Exactitatea și realitatea datelor efectuate în situații financiare, organizarea și conducerea contabilității în conformitate cu prevederile legale. Bănuiesc că dumneavoastră nu lucrați în 2016 la asta. Nu știu, atunci mai spuneți dumneavoastră, domn Bobei, că ce aveați, pentru că eu vroiam să citim punctual și să ne lămurim cum am ajuns în situația asta. Situații create de angajații primăriei. Primăriei care ia sporuri, care le-a mărit salariul și toată lumea discută că salariile astea sunt exagerate pentru comuna noastră și pentru raportate la nivelul celor care plătesc taxe în comuna asta, a profesorilor, a tuturor categoriilor. Noi, Consiliul Local, am votat majorările de salarii ca să ajungem în situația în care ne ocupăm primăriei. Da? Avem poliție locală referitor la drumuri. Am spus mereu. Am adus mereu la cunoștință lui domnul Tătavă. Nu a colectat niciun ban. Fapt pentru care, că acolo este o sumă. Eu nu sunt de acord cu suma aia și vreau să menționez în procesul verbal al ședinței că, bine, probabil că și dumnealor și-au dat seama, a făcut o marjă. Dacă, cum vă spuneam, 76.000 de metri cubi, 77.000 de metri cubi în jumătate de an s-a transportat în 2016, dar întreg anul putem afla, nu știu de ce nu așa, și care, ce sumă puteam gata? Cât e transportul s-a făcut dacă am pus hotărârea pe transport? De 7.000 vorba de 3 miliarde jumate. Probabil. Dacă este pe metru cub, cum facem? De ce oameni, am înțeles domnul Cristi Tătavă, șeful poliției locale, mi-a reproșat cineva punctual, domnule, are 50 de milioane salariul omul ăla, 52 de milioane. Nu poate organiza colectarea acestor taxe. Să vedeți comunii care se face cu stins de răspundere, care se duc banii, cum am spus odată și domnul altcineva, nu știu cine era, a spus că banii nu se pot duce într-un cont exclusiv pentru drumul deci, care este afectat. Așa mi s-a spus. Nu, banii se duc în bugetul consolidat. Sau în bugetul mare, general, al comunii. Pe când asta, vorbeam cu domnul Vici, sunt comunii care colectează taxa fix într-un cont pentru fix acel tronson. Mă scuzați că vă întreb. Spuneți, domnul Bobei, că acum ați terminat de citit. Da, mai sunt, e mult mai amplu citit. Spuneți și dumneavoastră exact punctual. Stați un pic, ce să spun punctual. Dumneavoastră, ați dat citirii raportului. Raportul e mult mai amplu, nu pot să stăm până seara să-l citesc. Am spus doar ce mă durea. Bun. Undeva în decizii,
Decizia președintelui Curții de Conturi solicită un extras din procesul verbal de ședință cu intervențiile consilierilor legat de audit. Dacă dumneavoastră considerați, sau domnii consilieri, considere că s-a terminat de citit, de expus decizia și raportul Curții de Conturi, deci raportul auditorului extern și decizia președintelui, unde măsurile devin executorii acolo cu termine, atunci putem să intrăm la discuții și fiecare să spună părerea sau cum consideră. Referitor la taxa specială ce vizează utilizarea infrastructurii drumurilor comunale de către deținătorii de vehicul verde cu masă totală acceptată de peste 7 tone. Stabilirea, asta e decizia ce cere Curtea de Conturi. Stabilirea întinderii și mării creanțelor pentru cazurile consemnate în anexele la prezentul proces verbal de constatate, cum și alți contribuabili înregistrarea acestora în evidența fiscală nominală și urmărirea în vederea încasărilor. Referitor la serviciu public de apă, stabilirea întinderii și mării creanțelor pentru cazurile consemnate în anexele la prezentul proces verbal de constatate. Așa scrie, constatate. Precum și pentru alți contribuabili, înregistrarea acestora în evidența fiscală nominală și urmărirea în vederea încasărilor. Sunt dispozițiile care cere Curtea de Conturi. Dumneavoastră, acum putem trece la discuții. Dacă sunt ce vă interesează dumneavoastră, spuneți-ne. Eu, în ideea asta, vroiam ca fiecare să ne răspundă de pe compartimentul respectiv cum am ajuns în situația asta. Și care soluții se vor aplica. Poate, eu știu că fiecare vă răspunde la nivelul. Vreau să vă spun, suma pentru refacere plombare care s-a efectuat e 1 miliard, domnul Țuțu, e 1 miliard 500 de milioane vechi. Deci 153. 1 miliard 253, nu? Sau 500? Da, 1 miliard 250. 1 miliard 250. Bun. Suma aia, împreună cu 600 de milioane, cât am făcut un calcul pentru sporurile ilegale acordate. Bun, aia poate recuperează la angajați, dar transportul public, taxa de drum. Întreb și eu, sunt curios, domn primar poate găsește o soluție, că sigur o să, nu domn primar trebuia să încaseze taxa, poate domn primar trebuia să-i pună, nu știu. Cum se recuperează atâția bani de la niște persoane fizice? Trebuie recuperat. Se fac notificări. Păi dumneavoastră presupuneți, domnul Pic, dumneavoastră presupuneți că este de ajuns să prezentați Curții de Conturi doar că ați sesizat poliția locală, că nu știu cu treaba, compartimentului de taxe și impozite. E adevărat, asta este pentru prima parte, dar până se vine la încheiere, că la un moment dat se vine la măsuri. Și când se vin cei de la Curtea de Conturi la măsuri, atunci trebuie să prezinți că le-ai și realizat. Deci în primă fază, noi am început să încercăm să rectificăm din ceea ce s-a greșit. Respectiv, la casierie. Eu am făcut referate pentru respectarea mai riguroasă a disciplinei de casă. Am început să mergem de două ori pe săptămână, în condițiile în care reușim, adică cu mașina prin poliției, cu pază, de două ori pe săptămână să depunem bani în trezorerie. Contează cu ce? Puteți să vă duceți și cu da, contează, ba contează, pentru că disciplina spune că trebuie să știți ce trebuie să vă faceți. Nu există posibilitatea, mașina poliției este plecată în altă parte, mergem cu mașinile personale însoțiți de un polițist, așa cum prevede. Deci pe asta deja am reglementat. În cazul asfaltare, cum o să rezolvăm? Da, terminăm până la capăt. Am rezolvat și problema depunerilor. Nuța a făcut notificări pentru cele trei cazuri despre care s-a spus că au fost întârziate de termenul sau, mă rog, și-a asumat-o ea. Pentru societățile cărora li s-au calculat debite, o să facem adrese de notificare, le chemăm și le solicităm documente. Doamne, dar aici intervin și eu. De ce acum, când dumneavoastră putea să le încasați la timp, de ce? Știți ce am pățit eu în 2007? Fiindcă dumneavoastră sau cine trebuia în primărie, nu opus coeficientul de inflație la concesiunea care am avut-o, am plătit 80 de milioane în 2007. De ce? Când nu v-ați făcut treaba la timpul potrivit. Dacă dumneavoastră... Dacă dumneavoastră puneați coeficientul de inflație... Eu am preluat. Da, e una din chestii. Exact despre asta e vorba.
Dacă dumneavoastră puneați coeficientul de inflație la timp, eu nu plăteam odată 80 de milioane. Dacă acum ați încasat taxa de drum, nu să se meargă la acești agenți economici, așa, să le iau odată total. Bani. Îi dădeam fiecare zi sau... Am înțeles, stați că n-am intrat la discuție. Doamna Anuța, vreau să vă mai întreb ceva, că tot mi-am lăsat în minte. Există o concesiune care dumneavoastră știți că noi am discutat despre ea. Neplătită de vreo 5-6 ani, 7 ani poate. Și ne... Deci, nu a fost anulată concesiunea. Și primul punct într-o concesiune spune neplata redevenței concesiunii respective duce la anularea contractului de concesiune. Ne puteți spune 7 ani, deci Curtea de Conturi nu a făcut referire. O să notăm acest lucru în procesul verbal care o să ajungă la ei și ne puteți spune cât, dacă pentru necalcularea a 3 ani sau 20 milioane, cât credeți dumneavoastră că costă concesiunea aia care n-ați anulat contractul de concesiune? Numărul de concesiuni nu știu. Eu am vrut să fac WC-ul ăla în târg. Și mi-a cerut proiect. Într-adevăr, poate trebuia proiect. Pentru un WC-ul care era în târg și ați văzut pe el la vechi, știți cum e. Așa. Și s-a plătit cu o singură hârtie, că dacă vreți vă aduc, o singură hârtie, atât s-a plătit 1.154.000.000 pentru plombarea drumului. Aici și ca drept dovadă, că Curtea de Conturi a găsit o abatere. Ne referim la această abatere, da? Da. A găsit această abatere. Și de ce trebuie să continuăm în abatere? Dar nu înțeleg de ce în momentul în care noi solicităm niște documente pe care legea le prevede. În regulă. Deci, de ce trebuie să te supe? Asta nu înțeleg. Domnul Viciu primi răspunsul pentru asta. Nu, odată, de exemplu, că am tot să lucrează. Și apropo de această lucrare de reparare... Doamne, nu trebuie să facă plata! Nu trebuie să facă plata! Nu ceriți documente după aia! Acestei plăți am scos dosarul original, există inventarierea doamna contabilă, n-ați fost atentă că doamna Nuța vrea să-mi dea un răspuns. Domnul Vici, vă rog frumos, dacă puteți să ne abțineți, că ne mulțumim sunt multe. Doamna Nuța, ne puteți explica ce v-am întrebat și dumneavoastră știți la ce mă refer. E un contract, nu contează, e un contract de concesiuni. Nu este plătit de... L-ați reziliat, măcar întreb acum. Nu, pentru că ne-am înscris. Nu există vorba de masă credală. Nu există, banca nu face referire și v-am spus, banca nu face referire, nu are nimic de recuperat. Eu am întrebat pe domnul de la Curtea de Conturi și mi-a spus că am procedat perfect. Bun, atunci o să întrebăm. Da. Eu o să scriu și să vedem cum lămurim problema aia și dacă mai sunt sau nu mai sunt. Da. Acum, doamna contabil, spuneți-mi. Ce să mai spun? Mă refer la acei 1.500.000.000 de la problemele de la drum. Ce soluții se găsesc acolo? O să notificăm societatea, îi facem adresă și va veni cu documente justificative în spate. Cum faceți recepția lucrării respective de acum 2 ani? Eu? Nu. Dar cum se va face? Există un proces verbal de recepție. Adică dumneavoastră nu-i spuneți găsiți un șiretic pentru toate. N-am spus că găsesc un șiretic. În 2015 trebuia să fac o recepție la o lucrare, dar există în 2018 un proces verbal de recepție. Nu există, doamne. Este un proces verbal de recepție. Doamne, dar de ce v-ați dat cuțit de conturi? Ne luați tot așa? Ai venit ieri înapoi după ele? A, nu, la țară. Hai că nu mai e, asta înseamnă să ne certăm până la 1 ianuarie. Nu, stați un pic, astea trebuie consemnate. Noi până la urmă trebuie să răspundem curții de conturi, că până la urmă ea ne verifică. Nu, dar de asta ne-au adus să vă mai doriți. Președinte de ședință. Spuneți domnul Bobeică. Spuneți acum dumneavoastră ce. Ce eu mă fac aici? Terminați ce aveți de spus. Da, cam astea au fost ideile. Concluzia este clară. Acești angajați ai primăriei nu și-au făcut treaba și am ajuns în situația în care suntem. Clar, pentru câte sunt, pentru câte nu sunt, așa cum v-a spus un cetățean, mi-a spus, domnule, 50 de milioane ia polițistul local, numai unul, șeful lor. Deci nu poate să lucreze, să recupereze o taxă. Atât e de greu asta și multe chestii. Da, domnule, am și o întrebare. Spune-mi. De exemplu, cu taxa asta de drum. Rom Silva, adică focul comunesc, plătește taxă la primărie, că care e. Nu, asta... Păi nouă ne-a interzis, pășunat în pădurea. Da. Noi interzis pe aia, pădurile nu le avem, ei care lemn de sârupi, ei taie. Și știți pentru drumul lor de piatră taxează noi ce economici? Drepturi mai avem, dacă primăria nu le ia nici taxe pentru 10.000 de metri cub care se exploatează. Și noi n-avem dreptul să trecem cu vaca mai la de-a de nu, domnul,
Loculiță, aici este treaba primăriei. Că lumea trebuie să înțeleagă o parte din cetățeni. Consiliul local nu poate să ducă, să stau ca consilier să iau bani. Spuneți, domnul Țuțu, spuneți ca să ne auzim. Sau dacă nu, domnul Băvechi, cine mai are din... Pasa de drum normal a trebuit să fie plătită de Ron Silva. Ei ne-au crescut de am trecut până acum, prețul la masă. Da, dar nu vor veni să ne roage cu bani. De 60-70 de lei pe metru cub. Sunt de acord, dar ei nu vor veni să ne ceară, să nu ne dea bani. Pe noi, pe agenți, ne benește și ei. Doi, nu avem nimic, eu n-am nimic cu dumneavoastră, am spus de Ron Silva. Am înțeles. Așa. Pentru că, normal, ei trebuie să plătească. Pentru că știți ce se întâmplă? Avem două poduri la capul satului care sunt gata. Podul ultimul s-a crăcăcit. Nu este problema Ron Silva, este podul nostru. După aia podul mai la vale cu 200 de metri s-o spartă două oare. Ăla e pod gata. Deci podurile alea trebuie să deservească cetățenii. Dar noi ce facem? O să lăsăm să vedem problema. Da, să vedem pe unde să mai treci. Că nu poți să ne reproșează nouă conducerea Ron Silva că nu ne facem treaba, că nu tragem apă la cetățeni, că nu ne facem poduri, că nu ne facem nu știu ce. Păi care sunt inexistente? Mai durează încă 2-3 ani. Vă dau exemplu. Au fost la Francia și puteți verifica. O rup conductă de apă, o rup poduri, o rup drumuri, o rup tot. Și s-a trezit și până la urmă primăria și Consiliul Local să pună o taxă colosală, 5 milioane de camioni. Păi nu știu dacă asta e soluția, că faptul este că se strică. Când treci cu... Eu înțeleg, întreprinderea Ron Silva merge numai pe profit. Mai... Nu la cetățeni mări prețul la lemni, la privat mări, pe acolo taxe nu plătește, ei numai pe profit Ron Silva. S-a reținut, stați un pic, domn Costel spune. Dar vreau și eu să întreb, în primărie există contract colectiv de muncă? Păi, normal. Suntem funcționari publici, avem raporturi de servicii. Bine, corect. Hai atunci întreb de contabilitate. Cum de-ați putut să acordați un spor ilegal? Atâția ani de zile. Dar de fapt, nu un spor, sunt două. Sunt două. Da. Nu l-am acordat doar noi. 80 nu, asta nu e un răz, nu e, ce nu l-am făcut numai noi, l-am făcut și alții, mai înainte vorbeam de lege dacă respectăm sau nu. 80% din primăriile din județul ăsta sunt în aceeași situație. Sporul a fost considerat legal până la un moment dat, când Curtea de Conturi s-a gândit să dea DSP-ul în instanță. Deci sporul nu a fost obținut total ilegal, este cu tot felul de măsurători și de acorduri. Dacă Curtea de Conturi, la vremea aceasta, ne l-a considerat ilegal, noi imediat facem imputații și noi ne plătim. Nu, noi nu l-am plătit din 2009, nu are nicio legătură cu din 2009. Este abrogat și se acordă acest spor în 2015. Nu este adevărat. Cum nu este adevărat? Pentru sumele pe care ei le-au trecut acolo, noi ni le plătim. Deci sumele care au fost imputate de Curtea de Conturi se vor plăti de către salariați. Sunt încălcări a tot ce nu e adevărat. Deci la momentul când le-am acordat, ele erau avizate. Deci Curtea de Conturi, ulterior a avut instanță cu DSP-ul și l-a considerat ilegale. Trecem peste asta. Cum ați putut să plătiți unele lucrări în plus? La momentul când le-am plătit, sporurile erau legale. Ulterior, ei au constatat că nu le-au imputat tuturor. Dumneavoastră plătiți pe cineva anticipat, în curte la dumneavoastră, dacă vă vine cineva la muncă, este vreo două luni de zile, dați bani astăzi. Dar nu, adică la ce trebuie? Păi la ce? La în plus față de produs. La apă, de exemplu, la... De ce? Ați dat 9.000 în plus față de cât era necesar. Asta v-am citit din raport. Pentru că nu iese consumul la apă. Doamna contabilă. Și atunci trebuia la metru cub de apă, că întrebați mai dacă... Doamna... Dar ce trebuia să facem? Să lăsăm oamenii fără apă? Doamne, nu înțelegeți, doamna... Nu rămâne omul, populația nu rămâne fără apă, dar... Nu s-a justific că ați plătit în plus. Dar am plătit în plus. Doamna, ba da, doamnă, ați plătit în plus. Domnule... Păi ce Dumnezeu? Dar negru pe aici. Dar mai există o sumă de recuperat. Nu, cantitatea vândută către populație e altceva. Păi noi vorbim despre faptul că ați cumpărat un metru cub de apă și am plătit 2 metri. Da, dar n-am zis că asta face. N-am schimbat apometrele. Și asta nu-i totul. N-am schimbat apometrele. Asta nu e o justiție. Auziți că s-a plătit în plus, doamna. Da, domnule, s-a plătit în plus. Așa scrie aici, dar citiți și dumneavoastră raportul. Sigur că da, doamna, stați un pic că am găsit. Doamna contabilă, stați un pic că l-am găsit, da? Din studierea proceselor de recepție încheiate între APA Serv, Târgu Trotu și SA și OATEA său, a rezultat faptul că OATEA s-a livrat și facturat în anul 2016. Vă spun suma, numai metri cubi. Suma facturată, 146.610,
Și dumneavoastră le-ați achitat. Ce înseamnă asta? Le-ați achitat, deci 146.000 și ați achitat, stai un pic că găsesc, deci de asemenea asta reține faptul, a plătit către operator 157, doamne. Nu mai vorbim de cine ați recuperat de la populație, asta nu-i vina dumneavoastră. Deci 146 s-a... A fost valoarea totală care ne-a dat-o și dumneavoastră le-ați dat 157. Aferent consumului din anul 2016, mai mult cu 9.565. Iorica, aici. Cum, doamne, dacă ăștia spune că dumneavoastră ați plătit mai mult? Ei v-au cerut 146 și dumneavoastră le-ați dat 157. Nu este adevărat. E glumă, nu? Nu este adevărat. Păi, doamne, dacă scrie doamne, raportul curții de conturi. Bine, domnule ministru, ne uităm în contabilitate, nu pot să credeți. Doamna Elena, înseamnă că eu oricum am o problemă, nu sunt foarte... Citiți dumneavoastră. Citiți dumneavoastră asta. Bun, așa o fi scrie, dar nu este adevărat. Doamne, nu puteam să am facturi mai multe. Noi de dată în judecată. Dacă o fi fost o factură restantă din anul trecut, e altceva. Noi trebuie să justificăm curții din conturi până pe 28. Și facem. Și după aia stăm la analiză. Pentru că astea-s greșeli, nu-s infracțiuni. Domnul Vici, ascultați. Dar de din infracțiuni dacă nu se rezolvă treaba. Nu, dar noi, în obligativitatea noastră, să-l discutăm acest. Nu știu, domnul primar, nu știu ce să vă zic. Știu că n-am plătit mai mult, n-am zis că plătesc facturile emisii acum. O fi fost o factură. Intrăm și noi în horă, dacă e acolo, intrăm și noi în horă, că și noi simțim. Domnul Bârzan, raportul e prezentat către consilier ca să-l știe. Deci noi le discutăm. Și de asta am pus unele întrebări, că tot trebuie să dăm un aviz pe el dacă l-a luat la cunoștință. Să ai de luat la cunoștință. Până pe 28 februarie să stabilești ordinea de stai, dar poți să-l dai azi? Domnul Mar, dar știți de ce am intervenit? Vă întreb, știți de ce? Costel, mai ai dispus ceva, Costel? Mai spui ceva? Eu sunt de părere la fel ca aceste veșnițe să fie recuperate și sancționați toți cei care au greșit. Aveți cuvântul, domnul Beicu. Referitor la auditul financiar, care se numește audit financiar asupra bilanțului contabilului și contului de execuție bugetar 2016, numărul 1355, din 1-11-2017. Obiecțiuni la raport. De ce ori mă refer? Ceea ce consider că nu este corect în raport, un tocmit de auditor. Și mi-asum ce spun aici. Deci, auditorul public extern este domnul Bezărău Ciprian. 1. La deschiderea raportului, nu este făcută mențiunea în cadrul conducerii primăriei, care conducerea unei primării înseamnă după legea 215, primar, viceprimar, secretar. Nu este făcută distinția clară. În anul financiar 2016 am avut un viceprimar până la 1-6 și după alt viceprimar de la 1-6 până la sfârșitul anului. Este foarte importantă mențiunea asta. Pentru că aici este preluare din mers al lucrurilor. 2. La punctul 3.4 din audit. Specifică, se menționează că nu există structură de audit public intern. Eu spun că există. Consiliul local a votat organigrama, ROF-ul, statul de funcții, cu poziția de auditor public intern, dar faptul că nu funcționează nu este că nu au aprobare. Este că nu s-a angajat pe post. Deci n-a fost scos postul la concurs. Și asta este o deficiență majoră a resurselor umane în cadrul autorității executive. 3. Se face referire acolo foarte mult la sistemul de control intermanagerial din primărie și din școala gimnazială, unde tot noi avem control asupra lor. De ce ridic treaba asta? Deci acolo este foarte bine motivată, numai că este făcută la modul general. Deci auditorul n-a intrat în amănunte, pentru că nu există control intermanagerial în primărie. Și eu ce contest este altceva, pentru că el, în momentul în care a constatat că controlul intermanagerial e mol, trebuia să analizeze alte. Deci, dacă aș avea acces la fișele de identificare a problemei, fiacurile, am putea discuta altceva. Pentru că tot ce se leagă din neregularitățile astea care s-au întâmplat în tot raportul de audit și în decizia președintelui curții, se datorează faptului că noi nu avem procedurat. Și aș vrea să văd eu, doamna Chivoiu, spuneați așa,
Țin minte din anii anteriori că responsabilul controlului intern managerial, președintele, era domnul contabil Dărlău. Corect? Este corect? De controlul intern managerial? Da. Probabil că era dumneavoastră, dacă știu. Pentru că pe doamna secretară, când am întrebat, a spus așa, nu eu mă ocup de controlul intern. Cine, domnule primar, se ocupă în cadrul primăriei de controlul intern? Dacă nu atunci, astăzi. Pentru că mine mă interesează programul de dezvoltare, care are obiectivii, riscuri și așa mai departe, care sunt consemnate acolo. Faptul că sunt generale, multă lume nu pricepe ce scrie acum, dar eu vă spun că alea sunt problemele cheie care duc la ce se întâmplă aici așa. Nefiind, deci nefiind în baza legii, proceduri operaționale, după ce lucrați, numai după lege o să spuneți, da, dar personalizarea vine pe asta? Încasare de impozite și taxe. Vin cu întrebarea retorică, am mai pus-o de atâtea ori. Cât executat siliți aveți până acum în comună? Pentru că aveți numai complexul de ordinul a 2 miliarde și ceva datorii la stat, la primărie. Corect? Am zis bine? Câte executări silite ați făcut? Multe. La tot ce s-a făcut. Deci tot ce s-a făcut. Și au mers înainte așa. Deci, sumele cresc. Asta are dovadă că încasările mai mare decât de încasările, pentru că s-a încasat foarte mult din rămășițe. Da. Deci, asta chiar s-a încasat foarte mult. Mă rog, asta e, s-ați încasat, dar asta la sfârșitul, cam, de la sfârșit, când a fost prin 2017, nu înainte. De la începutul anului s-au făcut. Așa, în 2017, și ăsta e audit 2016. Deci, mai repet o dată, în momentul în care s-a plătit suma asta, o fi asta exact, nu o fi asta, dar țin minte că atât a declarat domnul Dârlău aici, în Consiliu, din 2012-2016, nu mai știu exact. Este, dacă nu credeți ce spun, este consemnat în procesul de verbal de ședință. Am vrut să caut astăzi ca să pot să discut la subiect, dar nu sunt. N-am găsit procesele verbale din 2016, 15, 14 și așa mai departe. Pentru că nu mai sunt. Din anii din urmă, puse. Cum să fie, dacă a plecat doamna, ce n-a spus? Cum să fie? Nu sunt așezate pe site, eu nu vin la primărie să ascult, să scoți ori în arhiva primăriei. Pe site, v-a spus că nu sunt așa. Pentru că sunt obligatorii de afișa pe site. Ăsta, raportul de audit și decizia curții, îți curios dacă mă duc acasă să-l găsesc pe site, că e obligatoriu de afișa pe site. Pentru că e document public. Creieniu. Da. Așa, deci, următorul. Deci s-a constatat de către auditor că nu sunt proceduri formalizate. Așa, dar nu s-au consultat procesele verbale de ședință pentru a se vedea de câte ori consilierii au solicitat prezentarea procedurilor operaționale, obiectivilor, riscurilor aferente în cadrul ședințelor, aici, în cadrul ședinței. Majoritatea problemelor constatate de auditor au fost ridicate în cadrul ședințelor de Consiliu Local. Și pot să notez așa. Problema cu șoseaua de pe apa Săului, cu DC-146, în nenumărate rânduri a fost ridicată. Problema de resurse umane. Și asta a fost ridicată pentru că ne-am sesizat că salariile erau foarte mari comparat cu alții. Și ca dovadă și-am mers în eroare că am aprobat salariile de nivel maxim, considerând că au fost de bună credință. Dar în alte orașe s-a ținut cont de chestia asta ca atea. Și am întrebat textual aici. Se mai ține cont de așa ceva? Nu, sub nicio formă. Și am aprobat așa noi. Și v-am răspuns că în 2017 acest scor nu a mai fost luat. Când Curtea de Conturi a imputat celor de la... Doamne, a fost luat și în primele luni în 2017. L-am renunțat și noi la el. Și n-am făcut comparații între salariul dumneavoastră care l-aveați și cu ce vi s-a aprobat puțin mai jos pentru toți inspectorii și asta? Cum am stabilit lefurile atunci care le-ați negociat? Marul. Și ne-a spus în față pe tabelă. Așa e sau nu? Da. A fost luat și în 2017 în primele luni până a venit Curtea de Conturi la Argeș. Nu, este adevărat. Bun. Ei, se vede, nu mi-am primit. Da, hai, spuneți domnului. Că e o chestie că te umflă în râs. Deci, problemele constatate de auditor
care au la momentul ăsta măsuri și care trebuie obligatoriu pus în practică, au fost constatate în cadrul ședințelor noastre, pentru că de asta populația sare la gâtul nostru a consilierilor. Pentru că sunt ședințe filmate și nimeni n-a știut de fapt ce se întâmplă. Pentru că, pe final, din cauza la neregularități din primărie, scrie pe raportul final suma 1.205.392 de lei. Deci, scrie așa, suma totală a erorilor la nivelul categoriilor auditate însumează cifra. Față de pragul de semnificație acceptat, 69.000 de lei. La noi, în primărie, 69.000 este o jucăreală. Pentru că am vrut să... N-am avut timp să-i spun lui domnul cu achizițiile că la 13.000 trebuie să ducă cu notificare în SEAB. Și el are 27.000 proiectare aici, nu? De vizi Daliu. A, deci continuă cu... Adică cineva vine și... Deci vin din personalul primăriei, vin și ne dau un cap în mijlocul ședinței. Este foarte bine că am făcut așa. Uitați ce spune Curtea de Conturi. Deci care și eu consider... Curtea de Conturi a avut prea mare plaja de analiză în care, da, în care a controlat. Pentru că normal, Curtea de Conturi n-a venit să ne spună controlul din 2013, cum a fost reglementat. Și ce măsuri au rămas de acolo? Vine, acum au venit pentru că au fost solicitate să vină. Absolut. Oare chiar suma asta este derizorii de 1 miliard de lei? E derizorii? Și să nu credeți că asta e suma corectă. Pentru că la taxa de drum, cel puțin, acolo e diferență. Să fim corecți de ceea ce se numește execuția unui audit. Este misiunea, are tot. O să vă întreb ceva. Auditor, mă lăsați să-i spun până la capăt, că după aia nu mai pierd ideea. Da. Un auditor nu vine și ia primăria toată și o răstoarnă pe masă. Selectează un domeniu, de acolo, dintr-un dosar, selectează un număr de fișe, ea le analizează, studiază problemele, alea pe care le-a luat... Le studiază, nu ia fiecare hârtie, fiecare document. Ați ajuns undeva, vă permiteți o întrebare. Spune. Atunci, credeți dumneavoastră, și poate ne răvălește cineva, e legal și corect să ceri un audit extern, ca să lămurim ce se întâmplă dacă spuneți că doar într-un an s-au găsit atâtea erori și atâtea greșeli. Ce s-a întâmplat 2016, 2015, 2016, 2017? Pentru că domnul la Curtea de Conturi mi-a explicat cu facturile alea făcute aiurea. Este necesar să justifică ca noi, Consiliul Local, să cerem un audit extern ca să aflăm exact ce se întâmplă? Nu știu, domnule. După părerea dumneavoastră. Nu știu, domnule președinte. Bun, atunci o să încerc să întreb eu. Eu nu pot să vin în ședință acum să cer un audit extern. Nu acum, domnule, dar... Un audit extern financiar cost de terță parte se numește. Da, și dacă costă... 1.000 de euro. Știți câte proiecte avem puse la raft? Nu știu. Care s-au plătit? Păi și astea sunt... Acum, dacă vrem să aflăm adevărul, ne plângem că nu avem bani. Nu, nu, eu vin să spun altceva. Tot în cadrul Consiliului Local, aici am solicitat de atâtea ori să ni se raporteze. Se găsește în cadrul fiecărui proces rezoluția. Să se aducă raport pentru ceva. Nu s-a adus nimic. Pentru că nici raportul primarului pentru starea socioeconomică a comunii pentru anul 2016 nu este pus. Dar nu-i 2017, că s-a terminat. Păi și atunci Curtea de Conturi vine și îmi spune mie, eu vin și fac obiecțiune. Nu trebuia să ceară în primul rând asta? Să vedem starea nației, starea comunii unde este? A intrat pe segment, corect. Și a făcut așa cum a avut programată misiunea. Dar fiecare misiune mai are niște chestii. Deci de asta solicită obiecțiuni la audit. Obiecțiuni pot să le facă primarul, aparatul de specialitate și Consiliul Local căruia se prezintă. Deci, așa trebuie interpretată treaba. Aici n-am venit să analizăm, să judecăm oamenii din aparatul primarului. Primarul răspunde de ce le-a dat de treabă solidar cu ei. Pe noi ne interesează problemele de fond. De ce au fost cheltuiți atâția bani? De ce sunt atâtea posturi vacante în primărie? De ce nu au acces și alții la niște servicii? De ce serviciul de iluminat public care este? Serviciul iluminat public care este trebuie dat în delegație de gestiune. E făcut pe contract de servicii? Păi sunt foarte multe probleme care nu au fost atacate. Au fost atacate problemele care au făcut parte din misiunea care și-a programat-o. Așa trebuie tradus și înțeles. 2.
aceeași problemă se întâmplă la școala gimnazială, care este sub controlul nostru ca patrimoniu. Vine, deci, auditul public a venit și a luat și școala în controlul intern la auditat. Și acolo au găsit o grămadă de lucruri. Ca dovadă, vedeți dumneavoastră că de câte ori m-am opus la niște chestii, că hotărârea de Consiliul Local nu este corect formulată. Nu are toate datele nea ca să putem discuta pe problemă. Uitați că vine Curtea de Conturi și le ia pe fiecare în baza legii. Și atunci vă întreb eu pe dumneavoastră. E frumos când dă la cameră toată lumea și-l arată pe tovarășul consilier Bovecă, uite cum se răzvrătește el împotriva primarului când a ajuns el primar. Nu, domnule, eu n-am treabă. Poate nici nu o să mai candidez. Problema este că nu se fac documente corecte aici. Poate auditorul n-a avut curajul să scrie toate astea. Eu nu știu cine o fi ăsta. Vă lămuriți, să știți. Nu știu cine o fi ăsta. Dar poate sunt mult mai multe lucruri. Poate la următoarele audituri o să iese. Nu, dar ne-o dat scris, domnul Bovici, ce să facem? Alea sunt măsurile propuse din decizia. Nu, nu. Dar scrie acolo. Dar lăsați-mă, domnule. Foarte multe, nu. Domnule, toate alea, trebuie să înțelegeți un lucru. Tot auditul public făcut extern, făcut de auditor, este transpus ca măsuri și puncte în decizia președintelui curții. Nu, uitați ce spune. Deci auditul a inclus examinarea pe bază de teste de fond. Așa se numește. Nu luat pe fiecare în parte. Test de fond. Deci cum ai votat asta? Asta care susțin sumele prezentate din situațiile financiare. De asemenea, auditul a inclus evaluarea principiilor contabile utilizate, estimările semnificative făcute de conducere, precum și evaluarea prezentării situației financiare generale. Avem convingerea că auditul efectuat oferă o bază rezonabilă pentru exprimarea opiniei voastre. Auditul public extern a stabilit venituri din impozite și taxe pe proprietate și alte venituri proprii în sumă de 22.114 lei, erori materiale cauzate de prejudicii în sumă totală de 105.918 lei, precum și 1 miliard, vorbim de bani vechi, sau 1.077.260 lei, abateri de regularitate referitoare la evidența contabilă și disciplina financiară care au afectat situația financiară încheiată la 31.12.2006. Având impact material asupra acestor și influență tipului opiniei de audit. Valoarea totală a erorilor la nivelul categoriei auditate însumează 1.205.392 lei față de paguba de semnificație care ar fi trebuit să fie o marjă care dau ei de 69.300 lei. Pe pasul de milioane în da. Companie. Așa. Haideți, și cer la fiecare... Deci eu am sintetizat, ca să nu mă duc pe fiecare element de ăla de probațiune, da. Cum vine acolo, am sintetizat la urmă, care este valoarea totală. Cere așa, sublinierea întinderii și măririi creanțelor pentru cazurile consemnate în anexele prezentate, în procese verbale constatate, precum și pentru alți contribuabili înregistrate, înregistrarea acestora în evidențele fiscale nominale, urmărirea și în vederea încasării. Deci la fiecare trebuie continuat. La fiecare... Domnule viceprimar, astea sunt măsurile care trebuie implementate obligatoriu. Deci nu mai încape discuții. Păi noi până la 28 februarie... Eu am mai vrut să mai aduc un argument. Trimitem adres, trebuie să recuperăm. Păi 400 și ceva de milioane numai o conie, poate, cu băgat bolovan, dar nu cine deci, vine la voi. Extinderea verificărilor peste toate... Hotărâți-vă care vorbiți. Da. Asta au fost, Emil. Domnul Bobei, că continuați dacă mai aveți mai spus ceva. Să mai spun așa. Păcat că auditorul... Doar documentul ăsta este documentul curții, instituției prefectului, care are o grămadă de treburi în el care nu sunt reglement, care nu sunt așezate. Deci asta la nivel de conducere. Deci de la instituția prefectului. Păcat că în același timp, deci era în 9-8-2017, putea să facă trimitere și la ăsta să-l ceară. Lăbuiți-vă, domnul primar, ce-i vorba de la prefect? Păi cum n-ați avut control de fond?
de la prefectură. Dacă n-a făcut referire la controlul de fond al prefecturii? Deci, da, despre asta dacă dorea să facă, să mai reglementeze încă, aia putea să uite în asta. Aia de administrație, au fost juriști. Care eu nu confund lucrurile. Ăsta e raport financiar și ăsta e raport, de raport administrativ. Este. Și atunci eu n-are. Și dacă voia să se mai uite mai departe în text, putea să uite și în altă parte. Deci asta am avut ce de obiectiv viitor. Păi noi acum... Domnul, stați un pic, domnul Puiu vrea să ne spună și el punctul lui de vedere. Nu vreau să spun punctul de vedere, vreau să spun două lucruri pe care eu, sesizând discuțiile care s-au purtat aici și răspunsurile pe care le-a dat și doamna Chivoie și domnul primar, cred că sunteți într-o mică eroare. Termenul ăsta de realizare 28.02.2018 pentru fiecare obiectiv în parte, atenție! Se referă la stabilirea întinderii prejudiciului și recuperarea până atunci. Deci, dar termenul este foarte scurt. Deci trebuie, și vedeți că mai face o precizare aici undeva în raport. Pe lângă măsurile prezentate mai sus, vă rugăm să dispuneți și orice alte măsuri pe care le considerați necesare pentru remedierea deficiențelor constatate de curte, în urma acțiunii de verificare, inclusiv implicarea compartimentului de audit intern. Deci trebuie luate măsuri cu acest compartiment de audit intern care trebuie să-și facă treaba, pentru că aici e cheia și lăcatul la toată problematica ridicată. 1, 2... Planul managerial de conducere a instituției unde nu există, iarăși o abatere gravă. Eu știu, am lucrat în instituție publică. Era plan managerial de activitate. Nu-l aveai? Păi domnul primar, să-și asume asta, domnul. Deci, aceste două aspecte, termenul de realizare implică inclusiv recuperarea sumelor care au fost. Da, și dacă faceți o paranteză... Termenul este foarte scurt. După părerea noastră, cum recuperează? La momentul ăsta, când a venit acest raport de audit... Acest raport are 2 săptămâni de când este venit. Da, trebuie început și făcut un plan de recuperare rapidă. Eu am început. Am început să fac referate, deci ce am putut să fac? Că am făcut până pentru taxa de drum, cum o recuperați? Ce măsuri ați dispus? Taxa de drum o să facem adresă la Rom Silva, să ne pună la dispoziție societățile care au avut... Cum să ceriți asta? Dar trebuie ce pus curtea de conturi. Eu vă spun un lucru. Eu ca agent economic, da? Dumneavoastră îmi spuneți să vă plătesc retroactiv o sumă din banca în transporta lemn. Eu vă spun, nu vă plătesc doamnă, pentru că contabilitatea și balanța și bilanțul s-au încheiat n-am de unde. Și dacă știam că dumneavoastră aveți o taxă, poate eu nu mai exploatam. Luam gâfurile și plecam din comune. Cum recuperați banii? Ce agent economic e prost să ne dea banii nouă? Lăsați-ne să facem adresă și de la... Ei, o să ne spun eu atunci să nu plătească. Exact cum am văzut eu. Exact asta, așa o să fac. Dumneavoastră vreți să recuperați banii, cumva, tot din primărie, dacă s-ar putea, sau la firmele din comune? Doamne, dați voie ca să împlinească termenul ăsta. Păi, ce credeți? Că dacă tot amenințați... Păi nu, dar suntem curioși cum... Stați ca să vedem, să facem, deci să ajungem la data de... Vedem ce s-o putut, ce nu s-o putut. Domnul primar, dar știți ce? Ei v-au păcălit inclusiv dumneavoastră. Subordonații dumneavoastră. Cu ce? Cu chestii referitoare la drum, referitoare la... Dumneavoastră, poate nu sunteți specialist, nu trebuia să stați într-un să recuperați, dar cei din subordinea dumneavoastră v-au păcălit. Cu diferitele probleme care au apărut aici. Că una sau alta, nu știu când s-o schimba legea, până una alta, nu știu de cine o să tragă. Nu cred că vine domnul polițist la șeful de poliții locale să aducă 500 de milioane să acoperi taxa de drum pe care el nu a încasat-o. Și atunci nu cade pe dumneavoastră problema. Și asupra lui la un moment dat, dacă nu. Că dumneavoastră ați fost șeful lui. Comerciale trebuie să recupereze de undeva. Asta, și la noi e curiozitate, discutând despre astea, cum am face noi, cum am putea, și vă întreb, nu se impune revenirea la salariile care le-au avut angajații primăriei, date fiind problemele care apar și care se fac, pentru ce? Pentru ce atunci, întreabă toată lumea din satul ăsta, din comuna asta a noastră, pentru ce? Atâția bani ca oamenii ăștia să nu-și facă treaba. Deci plătim regește comparativ cu toate categoriile sociale din comuna asta ca să nu-și facă treaba. Cine mai are ceva de spus? Aș mai vrea să mai fac un mic comentariu. Mă gândeam, dacă tot este vorba de salarizare, de atribuții de serviciu, să prezentați la începutul anului, că așa se face de obicei, organigrama și roful să reorganizăm activitățile în primărie. Vin să vă dau un exemplu. Și aici mie mi se par niște aberații. Aveți serviciu de gospodărie comunală. Și eu nu uit. Ăla a fost cu studii superioare la început când am intrat eu în consilier. Acum a ajuns la studii medii. Postul. Deci, postul este liber, deci și face toată treaba în comună, de deci serviciile de utilități publice sunt date viceprimarului.
avem compartimente de servire care un fel de nu știe nimeni ce face și cum face. Și avem după aia compartiment de apă, compartiment de ăla, compartiment... Dom'le, serviciu de utilități publice, citiți legea 51 să vedeți că sunt unele sub alte. Toate. Întrebare. ANRSCO v-a cerut contractele pe care le-ați încheiat pentru serviciu de iluminat public din comună? Pentru că trebuiau reactualizate taxele? Pentru că regulament este pentru serviciu de iluminat public. Așa cum este și pentru gunoi. Referitor la regulamentul iluminat public, s-a modificat în 2017, prin ordinul 987, ANRSCO, cu centrul ANRSCO, regulamentul cadru. Și ni s-a cerut acum, în termen de până pe 15 ianuarie, să dăm regulamentul cadru, să dăm regulamentul din nou, aprobat, în, nu până pe 15, până de cursul ianuarie. Așa, probabil să fie la ședința din ianuarie băgat, pentru a fi aprobat, regulamentul cadru și contractul. Și referitor la contractul de servicii, cum spuneați dumneavoastră, referitor la iluminatul public. Am vorbit personal ieri la ANRSC cu o doamnă de acolo. Așa, și am cerut o informație. Zic, doamne, spuneți-mi și mie cum să faci exact ca să fie un cadru legal delegarea de gestiune la serviciul de iluminat public. Asta așa, dacă serviciul de iluminat public costă mai puțin decât pragul de achiziție directă, puteți să cumpărați serviciul de iluminat conform legii 98 pe 2016. Adică o cumpărare directă din seară. Condiția scris. Este să aveți regulamentul și creditul de sarcini aprobat de Consiliul Local. Bun. Stați puțin. Aici sunt două lucruri. Una este contractarea serviciului și una este stabilirea serviciului. Pentru că serviciul ăsta de iluminat public are niște parametri, niște indicatori de îndeplinit. Și aici sunt niște prețuri, ca să nu zic altfel. Iar mă întorc la anii din urmă, când primăria cumpără becurile și vine serviciul de iluminat public contractat și îl pune pe stâlp. Eu cumpăr becul cu 2 lei și el mi-l pune cu 20 de lei. Considerați că este corect ce am spus sau nu? Păi altfel cum au ajuns sumele când auditorul băiat deștept o făcut numai kilometri care trebuie, dar el nu s-a uitat câte becuri a pus firma dinainte. El a zis, atâția kilometri au făcut. Adică mai știi și... Știi și becurile în perioada aia au fost cumpărate direct de primărie. De ce nu o să... Timur, în momentul în care am delegat un serviciu, nu mă mai interesează decât să-i plătesc serviciile. Factura eu dau. Câte becuri la materiale, câte manopere, e treaba lui, nu-i treaba mea. Deci așa se pune problema delegării. Când ați colectat, când ați contractat serviciul, ați dat în administrare serviciul de gunoaie, de salubritate, pardon. Ați mai venit dumneavoastră să cumpărați pubele ca să-i le dați lui Rom, cum să, Rom Pres? A venit cu toată treaba lui. Nu înțelegeți că altfel nu se putea face prejudiciul ăsta, domn Vovecu. Dacă se făcea, cum spuneți dumneavoastră, nu discutam aici, nu era problema prejudiciul. De fond este așa, haideți să refacem regulamentul, haideți să refacem organigrama, să așezăm servicii. Vreți să vă spun ceva? Știți de ce nu se face? Nu. Pentru că dacă s-ar face, se presupune că și dumneavoastră ați candidat și veți ajunge în primăria asta ca auditor sau ca manager de proiecte sau ca nu știu ce. Pe auditorul și de asta vă spun eu, domnul Băbic, că de asta nu s-a deschis niciodată capitolul. Auditorul s-a scos la concurs, avem niște evidenții, și nu s-a prezentat nimeni la încadrare acum. Când a fost scos? Acum 5 ani? Nu știu, ne uităm. Așa. Acum și după aia ce a fost? După aia nu mai... Nu mai fost scos. A fost scos la concurs, acum Asociația Primarilor face acest serviciu, zice, trebuie să dăm o hotărâre sau cum? A venit o propunere din partea Asociației Comunilor care organizează un serviciu de audit. Și să contractăm printr-un contract de... Domnul Veică, nu știu, dumneavoastră sunteți în domeniul ăsta. Lămuriți-vă, dacă se face așa ceva, cine face auditul din primărie? Trebuie angajat pe post, auditor sau cum? Trebuie angajat. Vine audit extern dacă îl faci. Deci audit public extern. Da. Dacă mai multe comune se pun la un loc și formează o asociație a auditorilor, auditorii ăia plătește auditorul, vine și îți face auditul pe domenii sau ce soliciți, pentru că este un program de audit care se aprobă la începutul anului. Așa cum se aprobă și programul de dezvoltare.
Păi astea se dau prin dispoziții de primar, prin hotărâri de consiliu. Dacă nu se dorește aici, nu faceți. Dar până anul ăsta nu a fost această propunere. Ei, n-a fost, doamnă, dar dă-mi mie, spune tu, a fost ordinul 947. Eu vorbeam despre propunerea Asociației Comunilor. Pentru că a fost mai demult, am trimis-o la Ministerul Dezvoltării, nu asta e problema, asta este... Un auditor extern, pentru anul 2016, de exemplu, nu era legal să-l plătești. A fost acea legislație care a fost abrogată. Eu știu despre ce. Nu, dar să dăm hotărâre. Acum se poate... Dacă se poate pentru anul 2018, da, pentru, eu sunt absolut de acord. Dar 2017, pe ultimii 3 ani, m-am informat, am sunat la primării. Și 5 ani se ia. Este bază legală, da. De la ultimul audit, se poate face un audit extern. De terță parte. Deci dumneavoastră, stați un pic. Haideți să clarificăm lucrurile, că dânsul ne filmează populația asta, se uită la televizorul ăsta numit... mobil și zice, dom'le, ce vorbiți voi acolo? Internet. Păi internet. Dom'le, e audit de terță parte, deci audit financiar care vine pe alte probleme, altă problematică. Deci ăsta, în momentul în care a stabilit, astea sunt chestii, garantează. Ăsta public, îi trimis din stat, de Curtea de Conturi. Și am spus că și unul extern angajat de voi, poate să eu vreau să clarificăm lucrurile, să nu se priceapă greșit. Dom'le, dar uite că spune aici el. Ei, nu. Îți spune destul de clar. Stabilirea corespunzătoare și recuperarea după caz la bugetul local a sumelor achitate, în mod nejustificat, calculându-se totodată la OAT a său și foloasele nerealizate urmare a utilizării sumelor în mod legal. Cine îi face asta? Îi faceți dumneavoastră? Îi fac eu, viceprimar? Îi faci domnul primar? Recuperarea? Nu, constatările. Păi cum, dar aveți sectorul economic aici? Fiecare nu, domnule, nu. Cine îi face astea? Nu trebuie. Fiecare își face. Un serviciu de specialitate? Asta ar fi una din măsurile care le-ar cere și chiar dar Curtea de Conturi. Pe lângă măsurile care le-au dispus dumnealor, putem și lua orice altă măsură. Eu vă rog frumos, încercați, doamna Elena, deci să nu căutați, căutați rezolvarea. Eu propus, eu sunt obligată să rezolv ce au decis. Ce spune domnul vice? Eu am propus să fie asta în raportul de aseară. Contractarea e un audit extern, da? Și care e procedura? Trebuie să vină doamna secretară? O să trebuie să sunt sarcini ce dorim, deci e o... Deci dumneavoastră notați acolo opinii referitoare la raportul de audit și decizia... Da, trebuie să fac o copie, după aia îți trimite la... Dumneavoastră trebuie să selectați alea, să le puneți, să faceți extras din procesul verbal de ședință. Nu tot procesul verbal de ședință. Numai secțiunea acolo. Nu, înceri copia procesului verbal de ședință. Nu tot. Părerea consiliului local, ceea ce a spus lui vis-a-vis de raport. Am citit-o și eu. Vis-a-vis de raport, asta e. Da. Asta încercam să vă spun. Vine, treaba dumneavoastră, am înțeles. Dar dacă încercați să recuperați prejudiciul în felul ăsta, de așa manieră, ca să nu plătească nimeni, vă înșelați. Doamne, dar lasă, domnule, să se apuce de treaba lumea asta. Ce tot am menințat atâta? Lasă, vedeți, sunt termenul. Păi nu, dar eram curios. Tot asta. Tot amenințați. Lăsați să este o notă din organ, suntem obligați să-i dăm curs, motocicura care te referi, 2015. Moare cineva în 2015, deci controlul a fost efectuat până în 2014. Baza de date pusă la dispoziția auditorului a fost pe anii 2014, 2015, 2016. Urma petiției făcute de noi. Nu. Domnul Bobeică, eu deci i-am fost la dispoziție. Nu mă interesează ce a spus dumneavoastră, eu citesc ce a scris aici. Deci e raport de audit pe an. Pe an este absolut normal, pentru că așa este... Și adică dumneavoastră ce credeți? Că s-a uitat în 2013. Eu vă spun ce am zis la dispoziție. Păi Curtea în 2013 ne-a făcut, nu tot aici și a venit, tot cu raport de audit, și sigur, dacă s-au terminat măsurile de implementate, cu asta trebuia să înceapă. S-au uitat măsurile, cu asta au început. Spune că a fost. Și dacă măsurile au fost gata. Dar mă rog, nu-i problema mea, e problema lor. Că, astfel, dacă mai sunt probleme, discuții, eu am încercat să nu era vorba absolut de amenințare, era doar o curiozitate a mea, păi cum doamne, dar trebuie angajat să scoată un miliard, să dăm răspunsul. Răspunsul. Dumneavoastră considerați că vă doare mai tare decât doare pe noi și toți aici ca să recupereze, să dea răspunsul. La răspunsul ăla vine din nou, analizează. Știți de ce, domn primar, mi s-a părut dubios, cum spune doamna Elena, că nu i-a prezentat auditorului raportul de
recepția lucrărilor, devizul de recepția lucrării la asfaltare din 2015 și acum doamna spune că are. Ați făcut cumvatul 1 și l-ați băgat acolo? Să știți că o să verificăm. Este, am făcut acum doamna. Și de ce nu l-ați dat, doamna? Da, am făcut unul cu semnătura lui Gerasim. Nu știu, poate. Că și, probabil că dacă nu ar fi implicat și el. Da. Unde este, doamne? Chiar ești curios. Aduceți să publicăm. Nuțu, unde e dosarul ăla despre care am discutat ieri? Da, chiar ești curios. Apropo cu taxele astea de drum. Nu putem fixa la începutul anului. Înseamnă că n-ai nebun, eu scris acolo că nu e nebun. Dar domne, așa scrii, că nu există. Păi, la ce pot oameni? Aceeași întrebare mi-a pus-o și domnul primar. Că de ce? Și aia pus întrebare, bă, cum ați plătit voi dacă nu există recepții? Cum? Că nu ai voie să... Nu există de listă, nu există cantități de... Mai există o... un document cu măsurătorile. Păi face referire și curtea de conturi de primar la asta. Deci nu s-a pus la dispoziție... Ați dat dispoziție privind comisia de efectuare a recepției? Ca să puteți să verificați recepția dumneavoastră, domnule primar. Păi nu mai știu, domnule, să mă uit. Da, păi. Păi da, dar ce eu am arhiva în cap? Păi nu, nu. Mă, uiți, nu la asta mă refer. Eu mă refer dacă dumneavoastră ați dat dispoziții pentru comisie. Păi normal, și sunt dispoziții pentru lucrări de drumuri, lucrări la școli, lucrări în gărbă. La așa sumă trebuie fiecare lucrare. Problema trebuie este de altă natură. Cum o să implementați dumneavoastră în două luni de zile controlul intern managerial, care este o activitate uriașă asta? De asta încerc și eu. Cum o să o faceți? Cu program de dezvoltare, cu dispoziții, cu lumii care trebuie să lucreze individual. Nu înțeleg cum o să o faceți dacă ani de zile n-ați făcut nimic. Nu, mă întreb că alte soluții n-am. În primul și în primul rând trebuie să... Ați început, doamnă, da, odată. Corect. Ați început... E foarte bine ceea ce spune. Ați început odată. Problema nu este... Nu începe cu sfârșitul. Deci da. Obligatoriu să începe cu începutul. Deci la primăria asta de fiecare dată este iar un nou început, iar un nou început. Până că să vedem niște sfaturi, dar... Chestii din curtea de conturi, că până acum n-am știut. Dumneavoastră aveți program SOBIS. Da. A Sibiului, da? Da, da, da. Și nu aveți în el... introdus și controlul intern managerial? Nu, nu este pachetul întreg, este numai contract, numai partea de contabilitatea și salariul. Și de ce nu l-am? Și de ce? De ce n-ați luat tot pachetul? Eu, dacă doriți, eu iau. Eu păi adică doresc. Să înseamnă că trebuie schimbat și contractul și programul de impozite și taxe. Păi de aici în vârna ei. Și de acolo pe ce vorba de recepție domnul Gerasim. Uite aici. Eu cred că nu puteam să facem semnătura domnului Gerasim. Dar unde-i semnătura? Unde-i semnătura? Pe pagina 2. Lăsați-l, domnule. Stai, domnule, dar trebuie să fie o comisie care face recepție, nu domnul Gerasim. Eu vă arăt ce am. Păi să am comisie de recepție. Nu este comisie, nu, e proces verbal de recepție. Proces verbal de recepție la terminarea lucrărilor. E altceva. Semnat cine? Da. Și scrie aici, inginer Atanasie. Să nu comisia de recepție. Constatator, da? Și viceprimar Gerasim Ioan, beneficiar. Scurt. Noi, da, ăsta nu-i proces de recepție. Și totuși, doamne, e curios tare că aici scrie cu alt pix. De ce nu s-a scris cu același pix unul sau altul? Da, asta nu mă întrebați. Nu, stați un pic. Dacă vreți să facem analiză grafologică, eu vreau să plăm. Știți ceva? Oricum să vă încerc acum să spun și doamna. Eu vreau să înțeleagă de ce. Pentru că nu e cerut dosarul ăsta. Este dosarul care a fost în spate. Da, doamna, dar nu este... Eu cerut toate documentele care stă în spate. Și eu te-am dat ce am avut în contabilitate. În continuare... Asta era la dar ce am avut în contabilitate? Deci asta este o comisie de recepție. Da? Să fie clar. Și atunci nu-i normal că întreb cum poți, de unde o scos banii aia. Cum, mă rog, asta e de ce dumneavoastră. Vreau să înțeleagă de ce am făcut atunci către curtea de conturi. Pentru că la fel am fost sfidat ani de zile. Și când îmi spuneam, domnule, să faci economii la iluminatul public doar pe apa său și păltiniș nu mai știu la ciobănuș. Și nu e regulă. Nu sunt bani. Facem ecoți de geam. Domnule președinte, a fost atunci când a fost ruperea aia la... Așa, la atunci, așa, da. A venit cu altă hotărâre de Consiliu să mai dăm un pian de bani pentru da. Construcție. Și multe chestii și întotdeauna mi s-a spus, fă, domnule, la curtea de conturi. Și în momentul în care am zis, uniți cei 30 de centimetri de piatră spartă. Acum a venit ăsta și o luat fraza, că bănuiesc că a fost scrisă undeva. De o socotit cât amare de pietre o căra din gârlă și câte au luat din altă parte. Da. Asta e o rău, zici, că greșeala e din acție.
Da. Pun din societate respectivă. Dar aia nu se referă la pietrele. Și aia auzi că dau bani, nu e problemă. Vorba despre plombare. De da, care sunt la, și la măsurătoarea asta care au făcut ăștia ei. Ăla au măsurat singur, el și-a asumat, iar aici nu văd nimeni din partea primăriei. Și mă întrebai, nu răspundeam de chestia asta, că am avut ce am. Au fost, vrei, cu ruleta, cu dreapta. Și unde cred că a fost Cristian. Raportul din necesitate, unde... Când au făcut... Păi vedeți dumneavoastră că problema de fond este alta. Care sunt atribuții din primăria asta? Dacă întreb cine răspunde de cultură, nu răspunde nimeni. Dacă întreb de cine răspunde de aia? Păi cum facem cu atribuțiile astea pe care plătiți banii? Ăla de la serviciu comunitate să ocupe de nu știu ce, doamne iată-mă, să recupereze banii de pe la ocoale. Sau, mă rog, avioane. Domnul Bobei, că trebuie să înțelegeți că până la un punct e bine. Mai apare neprevăzutul gen astea. Când rest e bine, când nu-s mulți. Când nu există manager, când nu există gospodărie comunală, când nu există... Ce dorești? Astea. Mai sunt discuții pe subiectul ăsta? Spuneți, domnul Tăzlan. Știu foarte sigur, în președințele Consiliului Local, am votat aceste comisii de recepție. Discuțiile atunci au fost asupra unor persoane care se regăseau în câte două comisii. Problema ridicată de noi a fost de ce? Mi s-a explicat. Deci, comisii, dacă o să căutați hotărârea, au fost aprobate. De ce în documente nu apar? Eu nu pot să vă dau răspunsul, pentru că probabil că acea hotărâre a rămas pe undeva uitată. Da. Sau cel care dă semnătura acolo nu a vrut să aibă în compania lui pe celălalt membri ai comisiei respective. Sigur. Ca să votăm comisii, numai să le avem, că am făcut o procedură, nu mi se pare corect. Într-o altă ordine de idei. Mai legat de un singur lucru. De recuperat, banii îi recuperăm. Vreau să mă refer la apă. Dar problema cu diferențele de debite nu e recentă, e veche. Și probabil că va continua să fie în continuare. Astăzi am pus două aprobe din noi, din nou. Notat din proces verbal, de cum... Problema este alta. Lipsa personalului specializat, pentru că, acum, așa cum toată lumea îl consideră pe domnul Bobei, că, mă rog, recalcitrant și, de fapt, este reformator aici în primărie și alte cuvinte, noi nu avem un serviciu public implementat cu specialiști. Eu nu pot să acuz băieții aia care citesc, sau, că totul nu se referă numai la citirea unui contract. Trebuie căutate cauzele tehnice, dacă sunt, pentru că volumul de apă, care diferențele sunt mari, nu-s câțiva metri cubi. Și nu sunt pe traseu, ci se constată că sunt pe o distanță scurtă, între două, mă rog, instrumente care măsoară cantitatea de apă, care nu se poate, ori nu-s verificate ischiri, ceva este undeva. Ori bazin, sau în bazin ceva. Păi de acum azi noi, dacă iar este diferență, înseamnă că e bazin surat, adică s-a spălat. Eu vreau să vă spun aici că... care am dezinfectat. Problema acestui serviciu a fost ridicată ani de zile. Dar Consiliul Local, conform legii administrației publice, la articolul 38 la litera I, spune așa, Consiliul Local poate, și o să vă dau citire aici, nu textul integral, înființează societăți comerciale, servicii publice de interes local, controlează și analizează activitatea acestora. Deci, eu mă adresez dumneavoastră. Pe normal, începând de anul viitor, noi, Consiliul Local, poate fi să luăm societate și inițiativa să înființăm acest serviciu public. Dacă legea ne conferă dreptul, trebuie să facem acel lucru. În rest, celelalte disfuncționalități sunt și eroare. Ele sunt mici, medii, mari, în raport de gravitatea lor, sumele, oricum, trebuie să recuperate. Acum rămâne de văzut fiecare cum și le recuperează, deci nu prin ce fel de planuri. Depinde prin ce metode și dacă aveți un plan separat pe servicii de recuperare a acestora sau de înlăturarea prejudiciilor. În al doilea rând, bănuiesc că fiecare lucrător de aici, din primărie, prin fișa personală, nu are stabilite toate atribuțiunile pentru care, de fapt, face niște servicii. Și asta este un lucru foarte grav.
Pentru că dacă eu îmi pișe, nu am o atribuție și am dat o semnătură undeva, aia este ilegalitate. Dacă, doamna Elena, dacă cumva greșesc, eu vă permit să... Nu. Pentru că n-are rost să vin aici să iemim, să iemam niște idei care contravin legilor, nu? N-am spus că da. Greșit, doamna Elena. Eu personal nu fac probleme, că chiar nu se poate recupera ceea ce este. Problema pe care eu mi-o fac este următoare. Că de ani de zile la noi, că unii oameni au plecat și au făcut treaba, cum se spune așa, și au făcut-o ei. Da. Cei care au venit în loc, la ora actuală, trebuie să depună un efort foarte mare. Să repare din trecut unele greșeli, care nu sunt numai cele de aici, sunt mult mai multe. Eu am asistat și aici la niște probleme din comună, plus să ajungă la stadiu măcar minim necesar pentru funcția pe care o ocup. Adică să vezi de urmă, să ajungi, e o muncă imensă. Este adevărat. Da. Pentru că aici, de fapt, eu nu mă mai leg acum de salarii și de retribuții. Tocmai ăsta a fost scopul. Îl plătesc ca să facă într-adevăr o muncă de calitate care ne aduce beneficii și nouă dumneavoastră și comunității, pentru ei lucrăm, pentru comunitate. Ca oamenii să nu ne mai perceapă ca incapabil sau, mă rog, alții folosesc termeni și mai dure. Ei nu vorbesc mai de primar, de contabil, de inspector sau vorbesc în general și de consiliul local. Și oamenii sunt deschiși la noi în comună. Sau tot spune în față. Verde, nu te iartă cu nimic. E bine, e bine. E rău, e rău. Cam atât problemele ce da. Nu te le-au abordat. Mai există discuții? Nu mai există. Atunci, nu ne rămâne, nu știu dacă aici îl putem supune la vot. Vreau să mai spunem și eu când zic domnul cu un serviciu de iau. De ce nu încercăm să facem o societate comercială? Da, acum vorbim. Eu discuți. O să analizăm subiectul ăsta când ajungem la el. Sunt atât de multe lucrări care putem face în regii proprii, am face o economie enormă la bugetul ăsta. Da, e clar că e o discuție asta, da? E o discuție. Dacă și iluminatul public, întreținerea drumurilor. Da, e o discuție care e pe altă... Păi asta trebuie comisia permanentă, cum o ai, facem un calcul economic, cât e costă societate, ca să ai și iluminat, să ai și mașină. Absolut, eu am încercat să spun. Băi, venim cu propune și tot venim cu propune. Am încercat acolo cu toții. Și vedem cât costă o mașină, cât costă un salariat, care tocmai de asta. Haideți ca să închidem ăsta, să trecem la diverse. Mai sunt alte proiecte? Nu. Are cineva o problemă la diverse? Domnul Puiu vrea... mă scuzați, ziceți domnul Puiu. Domnul Puiu, spune și după aia ne spuneți dumneavoastră. La diverse, da? Da. Eu vreau să întreb în ce stadiu suntem cu achiziția camionului. Da, mi-ați luat și mie. O venit iarna. Domnul Aritor, puteți explica? Nu am să prezentat nimeni la legislație. Trebuie să mai ridicăm. Ideea este că cerințele care în cerut în care de sarcini au fost foarte complexe, adică în sensul că a luat și tot. Și anumite firme erau care aveau, de exemplu, 4x4, dar nu aveau anumite caracteristici tehnice, altele aveau... De ce nu le-ați fragmentat cumva? Nu puteam să facem noi bine? Noi am căutat cu domnul Vici, am făcut că e de sarcini, nu l-am făcut de capul meu și am zis, doamne, ne trebuie asta, ne trebuie asta, ne trebuie asta, ne trebuie asta. De ce ați mers cu un camion nou sau pe un second? Pe nou. E ieșit din discuții camionul second? Da, pentru că am zis că la suntem, dacă am fi dorit, dacă am fi luat un camion 4x2, deci numai cu tracțiune pe față, am sunat la 3 firme, am sunat la DAF, am sunat la Iveco, așa, era 67.000 de euro, oriunde noi aveam undeva 71.000 de euro fără TVA. Și era 67.000 de euro, deci prețul era oarecum încadram în preț, deci fără niciun problemă. De ce nu ați cerut să facem rectificare de buget, să facem ceva ca să... Păi da, asta să faci rectificare de buget acum în decembrie, nu știu dacă se poate. Dacă e 4x4, îi pleacă undeva prețul de la vreo 85-90.000 de euro, fără TVA. Dar de asta zic, demorați, domnule, nu mă descurc, dați-mi bani sau mergem pe USH. Să știi cum am spus,
Am spus că am înțeles că se pune la începutul anului la buget să mai pune o sumă. Dar nu trece prea mult timp, noi nu avem PR-ul ăsta pe ce să ne ajute. Dacă spăcere, am înțeles că dacă spăcere nu mai aveai când să mai faci rectificare în decembrie. Nu era la rectificare de buget, rectificarea de buget nu trebuia să o faci, dar trebuia pus din nou. Trebuia pus din nou, se ia și durează procedura care trebuia. Trebuia făcut, pus din nou, rectificat, având banii. Eu pot să iau și mâine, că am documentația numai scoată. Dar dacă n-ați cerut să aveți banii pregătiți, de ce n-ați spus? Nu am pus, domnule, de ce cum n-ați spus? Da, domnule, nu v-a ajuns suma, dar de ce n-ați venit în Consiliu, domnule, mai vrem 40.000? Asta a fost între cele 20.000. La ședința asta, de exemplu. Acum noi am mai pierdut un lună. Dar stai puțin, dar dacă punea la ședința asta, chiar dacă s-a aprobat, până punea în SEAP, trecea anul. Dar măcar bine. Nu este același lucru. La anul se face o nouă listă de investiții. Înțelegem că pe prima lună din anul viitor o să avem... Face lista de investiții, să aprobă bugetul. O să avem lista de priorități, nu? Nu. Când o să fie aprobarea bugetului pe 2018, se stabilește lista de investiții și în lista de investiții calculăm din timp, facem o, punem o sumă mai mare pentru mașină. Aș vrea. Și dacă faci societate, ce mai e ca? Cam. Vorbește domnul Bobeică, vă rog frumos. Ați început discuția. Partea administrativă, vă rog să documentați și să faceți toate documentele necesare în vederea introducerii pe liste de achiziții și pe lista de investiții a tot ceea ce dorim. Să nu vă trezesc cu surpriza că o să vă respingem bugetul atâta timp cât nu aveți justificări pentru ce doriți să introduceți pe lista de investiții. Sumele o să fie puține, complexul care a avut o valoare mică, nici până acum nu s-au definitivat cu el, o să veniți cu camionul și cu altele și cu altele și cu altele și o să vedeți atunci cum o să facem. Dacă nu, vă rog să... Sunt finanțate proiectele... Doamne, vă rog să înțelegeți foarte bine. O să introducem în buget numai ce aveți documentații. Atât prioritizate. Conform legii 500. Podul la Găștin. Da, auziți, acum am trecut la buget când la noi nu există prioritizare de investiții. V-am mai spus o dată în Consiliu. Eu știu că anul trecut, în lista de investiții, au fost propuse mai puține obiective. Lista de investiții din Consiliu a venit bucățelită. Noi am făcut ca atare. Eu consider, din punctul meu de vedere, că la anul... Pentru stabilirea bugetului 2008. Da. Ne lăsăm pe alea la urmă. Bun. Și acum, pentru... Asta e ultima ședință de Consiliu. Deci, în numele grupului liberal, din Consiliul Local al Comunei Său, aș vrea să transmit cetățenilor și, în primul rând, administrației publice, vrem, trebuie să ne suporte, că noi venim cu alt mandat aici, că avem mandat deliberativ, nu executiv. În același timp, aș vrea ca toți cetățenii care urmăresc aceste ședințe și le văd sub diferite aspecte, că multă lume nu pricepe, să ne scuze, să ne ierte, pentru că poate, știu eu, am sărit peste cal sau am fost prea, nu știu cum să mai zic, prea acizi în niște... Dar lumea trebuie să înțeleagă un singur lucru. Și-a dovedit-o faptul, raportul Curții de Conturi, că noi ce am discutat aici nu sunt lucruri banale, nu sunt lucruri făcute numai să treacă timpul, ne merităm banii pentru care îi luăm de aici și lumea trebuie să înțeleagă că viitorul nostru este într-o dezvoltare accentuată înainte. Și pentru anul care vine aș dori, că este an de centenar, să ne repliem forțele și să ieșim și noi în fața populației cu niște aspecte care să avem mândria că am reușit să facem. O primărie, o piață, o ce vreți, un monument, un gard, o pavea prin fața primăriei, pentru că nu se mai poate așa. Nu se mai poate. Și cineva trebuie să înțeleagă că astea sunt obiectivele dacă vrem să fim o... Da. Atâta timp. Stați un pic, domnul Ungurașu. Mai are cineva la... Da, mai am eu. Stați un pic, să ne spuneți la urmă dată să ne mai informați legat de retrocedare cu pădurile.
Mai știți ce? Da, am avut o ședință, am făcut o adresă la comisii, pentru că din adresa care am primit-o noi de 6 pagini, spune că vom lua din rezerva stabilită de 3300 de hectare la legea 165 din 2016. Dar acolo, în rezervă stabilită, sunt exact amplasamentele care au fost preluate, sunt suprafețe ale teren, de teren în afara zonei forestiere. Să vedem ce spune hârtia. Am făcut noi o adresă că noi facem excepții de la ce ne-au trimis dumneavoastră și să ne dea o soluție. Și pleca la vot. Da. Mai aveți? Și eu vreau să mulțumesc Consiliului Local. Terminăm și după aia aveți ultimul cuvânt. Ca să putem încheia. Domnul Bobeică, spuneți că trebuia supus la vot? Sigur, dar nu la cunoștință. Dar nu la cunoștință. Dacă trebuie precizat, atunci ne întoarcem înapoi la el. L-am discutat, l-am analizat. Cine-i pentru? Împotrivă? Pentru luarea la cunoștință. Cât ai lămurit. Abținerea împotrivă nu se, da? Vreau să întreb un singur lucru la diverse. Două puncte. S-a luat la cunoștință. Atât a scris. Cine este responsabil, domn primar, pentru organizarea de evenimente la noi în primărie? Mă refer la ultima fază, la evenimentul din 1 decembrie. Cu sonorizare, cu cultură. Cultură. Sonorizare nu mai poți să ai, când vine ursul, nu se mai înțelege. Nu, dar a fost evenimentul din 1 decembrie și am înțeles, iar au fost discuții și comentarii. Sonorizarea chiar acolo a fost, iar au fost nemulțumiri. Cine se ocupă, cine are sarcină? S-au atât de treaba asta. Au fost stațiile, dar la școală au venit cu stația dumneavoastră și au așezat-o în stradă, era mai aproape. Există o problemă cu niște oameni amărâți care am discutat și UNICEF-ul ne-a făcut o propunere, că ne dă 300 de milioane pentru a-i ajuta. Să punem și noi o diferență, să căutăm. N-am găsit casă. Nu s-au găsit o casă, să o cumpărăm. Luăm în considerare, se mai interesează cineva. Da. Avem teren, ni s-o dat la oameni care i-am spremut dată în urmă. Sau undeva. Eu am o variantă. 300 de milioane. Să mai gândești cineva. Nu cu 300 de milioane. Dacă pune ei 300, păi trebuie să punem și noi 500. Da. Dacă mai e de actualitate. Eu am o variantă, am și casa. Păi da? Foarte bine. Bun, atunci s-o lămurim. Casa din curtea școlii noastră. Da. Domnul primar vrea să ne spună ultimul. Vrei să pui acolo? Nu acolo. Putem de acolo. Ultimul cuvânt. Și eu să încheie anul 2017. Vreau să mulțumesc Consiliului Local. Consider că a fost o colaborare bună, așa cum a arătat și domnul consilier Bobeică. Sigur că toate discuțiile agitate și câteodată mai exagerate sunt în interesul muncii, în interesul a rezolva problemele cetățenilor. Consider că cu 9 ani ne vom îmbunătăți activitatea, va fi o colaborare mai bună și sper ca anul care vine cetățenii să fie mai mulțumiți. O să avem pentru investiții, așa cum am mai spus, canalizare în satul Straja Asău și Lunca Asău, extindere de apă în satul Ciobănuș, podul de la Pârâul Socilor cu gabioane aferente, o să avem și modernizarea dispensarului Casa Medicul și împrejmuirea și curtea și alte proiecte. O să întocmim lista de priorități în ce privește bugetul local, pentru că cele trei obiective sunt prin Programul Național de Dezvoltare Rurală, locală, și să fim sănătoși cu toții, să ne întâlnim cu forții noi. Vă doresc sănătate, sărbători și fericite. Vă mulțumim și cetățenilor din comună la fel. Un an nou, bucurie. Da.